bitch so loco. Shorty got that coco. She asked for good though. I say no, no. That bitch so loco. She thinks I'm solo. She got that coco. That makes me loco, so loco. Coco, really make her loco. Damn, I get litty when it all goes down. Tell me, is you really down for me? Love me, you gon' have to ride for me. That's what she told me when she litty up the coco. Give me head below the waist, it's a low blow. Feel like Austin Powers, yeah, I got the mojo. She just wanna get a nigga lit up that the bitch coco. so loco. Shorty got that coco. She asked for good though. I say no, no. That bitch so loco. She thinks I'm solo. She got that coco. That makes me loco, so loco. Salutare băieți, bine am găsit la un nou live de pe acest canal. 1920-2010, adevărat zic. Da, uitați băieți, nu uitați, băgați codul ăsta în item shop pentru o viață mai bună și cât mai frumoasă și elegant cât de cât. Mulțumesc! Ok, salut Mr. Pam, bine venit primul, nice. Salut Șteferic, salut Melio. Dar nu că am zis că eu primul vin. Arăt. Bă, când mă uit, când mă uit la rezoluția asta, zici că o mai streci pe telefon decât pe calculator. E gravă situația aici. Ca stăm să mai pe seara, mai încolo. Hai să strângem persoane mai întâi, like-uri și la 20 de like-uri, 25, o să fac customer. 20-25 de like-uri. Mă dau puțin pe mă revin imediat. O mai ți-am venit. Mi scriu de rezoluție așa. Uite cum se vede, mă. Nu pot să mă duc pe rezoluția asta, uite cum se vede doar. Hai de cap, mă, cum fel n-ai ce să te joci pe ăla. Mamă, mă rupe la ochi. E trash. Mi scriu când o văd. Acum să dă donații trebuie. Haide, mă. Zici că nici n-alergi, zici că merg. Haide mă, iar.
Haide, mă. Mi-e scârbă grav de rezoluția asta. În viața mea n-aș juca cu ea. Nu pot, frate, efectiv trag pe lângă la fiecare glonț. Coaie, trag pe lângă la fiecare glonț. Trag pe lângă la fiecare glonț. Un șut îi dau un cur futusul morții. Dacă mă bag iar pe 4 pe 3, nici măcar nu joc așa. Hai că 6 persoane pe live. Hai că frumos live. Patru persoane. Să mă arăt Jana de închid toate live-urile. Mă pișcă aia pe tot. Uite, dracu, cum se vede. În viața mea nu aș mai juca cu rezoluția asta, mai bine mă las de Fortnite. N-ai, frate, cum să te joci. E imposibil să te joci cu rezoluția asta. Salut, Steca, Dumitru. 2 persoane, da, bă, pula cu aia. A, piciorul cu aia, cât muncesc cu aia, ca să am 2 persoane. Cât muncesc. Îmi intră în Epic Games. Îmi intră în Epic! Futu-s morții tăi să-ți fut. Cum îmi intră în Epic Games? Să mor tu! Morții tăi să-ți fut. Pui-mi pula mea dacă nu mai joc eu futu-s morții. Trag eu picioarele în rezoluția ta. Ce să mai jucăm? Vă jucați Mario? Două secunde, băieți. 2 secunde. Hai pe Mario. Care joacă? Uite, joacă Mario pe Mario. Hai. Hai să jucăm Mario. Stai să-l downloadez. Hai pe Minecraft. Nu, pe Mario. E mai frumos. Deci îmi bag, promit că îmi bag cea mai stretch rezoluție în viața asta. Îmi bag, pe care e cea mai stretch rezoluție? 920 pe cât? Sau cum era? Încercăm și pe asta, frate. Oh my god!
Rezoluție stretch. Joc rezoluția stretch. 920 pe 1080, pe asta o bag. Hai să jucăm un meci așa de solo. Intră pe Discord. Stai mă că mă duc să mă joc un meci de solo așa. Mamă, să moară Jana. Adevărat că e cea mai stretch rezoluție. Eu nu glumesc aici. Mai de leu. No, fără asta. Băgăm 1079 pe 1080. Sunt zeu. Zeu sunt cu rezoluția asta. Hai Mario, bagă-ți și tu. Și hai să jucăm de eu. Băgăm un 2 acolo frumos, elegant. Să intrăm aici. Băgăm run. Intrăm pe Fortnite, ok. 900 pe 1080. Nu mi bag frate pe aici, nebun. Updata, local. Băgăm aici Fortnite game. Saved. Config. Windows. Ăsta, boom, bam, properties. Du-ți unde băieți? No, mai, păi n-ai cum să joci în halul ăsta, sincer. În halul ăsta. Dar în halul ăsta am ajuns eu. În halul ăsta am ajuns eu, mă, băiatul. Hai să jucăm Fortnite, băieți. Hai să jucăm mare Fortnite acum. Băi, deja aș fi cel mai fericit din lume dacă ar băga înapoi 4x3. Sincer, băi, deci dacă ar băga pe Fortnite 4x3. Bă, da, îmi primesc bani dacă joc cu rezoluția asta. Acum, gen, joc cu mine, joc cu mereu. Îmi primesc bani. USP. Bă, îmi primesc bani dacă joc cu rezoluția asta. Îmi primesc bani dacă joc cu rezoluția asta. Nu primești, mă, bani. Și o să se scoată 4x3 și o să folosim toți 1920 pe 1080, doar că o să se bage ceva, nu știu dacă ajută cu tu niște jocuri, gen exact cum e eu la OBS. Și să faci tu stretch în jos, dar nu chiar cum e 4x3, dar să faci tu, știi? Ca să fim toți egali. Și că o să bage și 60 de FPS-uri la toți. Ca să nu mai fie diferență. Trebuie să mă piși pe fucking Epic Games. Fortnite, nu Epic Games. Hai Fortnite, îmi intri în Fortnite. Stai că îmi dă ușor ăsta la Fortnite acum. Îți băga și rezoluția ta? Stai că trebuie să-mi dai și eu update repede la Discord până am intrat ăsta. Te sun după. Da. Hai Fortnite, dă launch. A, băi, să jucăm aici. Uitați-vă aici, 1079 pe 1080. Hai, mai dăm, mai murim o dată. Ia, solo squad. Bă, mă auzi? Solo squad bag acum. Să vezi tu dacă eu mor cu 1079 pe 1080. Am 5 persoane. Când fac asta moream 20. Ce? Nu o să fac numai customer pe canalul ăsta, sincer. Nu. Hai mă, voi să vedem aici. Ne-a intrat în Fortnite. A rămas așa. Mea tot se vadă și Fortnite-ul. Ca deja se vede, nu se vede. Stai că distribui live acum. Mersi. Hai să aici. Bam, bam. Hai. Ne pune 60 FPS la toți, ci că da. Așa auzi de la mare. Ia dă-mă Fortnite încoace. Hai să jucăm, băieți. Hai să jucăm. Nu mai stăm la discuții. Hai. Haide-o. Ia uite-mă rezoluția, tati. Ia uite-o, bă. Uite-mă 1079 unde era, mă. Uite, mamă. Bă, parcă ăsta-i Fortnite, mă. Ia uite-l. Ia uite-l. Ia uză-l, mă, băiatul. Parcă nu mai Fortnite ăsta. 1920 pe 1080 și cea mai trash rezoluție. Oricare alta, nu 1920. Hai. Mă dau pe defun că intrai într-un meci. Hai, bă.
Am înțeles. Sensorul Ești scoate. centaș. Hai că oricum nu mori. Ce? Oricum o să mori. Păi mă duc tilted. Hai, du-te și... Hai mă dau pe telefon până mor. Zice Alexandru Balciva în cea de tine. Ia uite-o, mă. Ia uite, mă. Ia uite-o, mă. Bă, da, mi-a schimbat cineva sensibilitatea naiba de numai o mai am eu așa. Ia mă băieți, hai să vedem aici. Cine e Blanaus? Du-te, intră cât de repede poți pe ăla. Așa zis Alexandru Bol. Pe ce? Pe Discord, uite-te pe chat. Ce vrei, mă? Care Alexandru Coaie? Terminatule. Alexandru, bag la mine pe chat! Dacă joc cu rezoluția asta, numai pistoale îmi pică. Opa, hai la bătaie, băieți, hai la bătaie, hai la bătaie. Ia uite-l, el pe Mărlan. Mărlanul. Unde mă arăt? Sper să-i mouse-ul să mă râjană. Dă-i cu... Coaie, dă-i cu ăștia pe aici. Pe masă. Sorry, mă, brada. Salut, Hyper. Coaie, mutai microfonul din ăsta. Mutai microfonul. Aha, gata, spărsești microfonul. Mai avem și microfon. Bun. Ăla văd că nu mai vine. Bagă, să-l scad. Bă, că mi-aș gura ta, futu-s morții tăi. Cu aia, mâna aparezată acum. Nu mai dau în viața mea masa asta, că îmi rupe mâna. Salut, Cornel Gaming. Aoleu, îmi sparge mâna. Și ca mâna spartă, să mă arjana. Vezi, nu uitați și să dați acolo un like la 25 de like-uri, fac customer cu abonații. Ce vreau? Ce? Cum adică ce vreau? Ce vreau? Bă, Ce cheamă pe joc? Gata cu ei, 9 persoane, 6 persoane, să mă arăjana. Da, mă văzui. văzuși? Să nu mai citești. Îți dau stream să la customs. Așa trebuie. Te-a Atâta îți trebuie, Marlane. Mă, tu ești din night? Arăjana, te duci în Destiny, te duci în night. Hai că nu sunt player buni în night așa dacă e. E retro, frate, vine fratele Cosma. Vine Cosma în căcatul ăla de echipă. Oricum joacă, nu prea joacă bine Cosma. Deci. Așa, asta e și eu de retro. Ha, mă, mai intri odată că-ți dădu invite. Nu, nu, toți fuți copilul, Mati. Îți dădu ea două Acum ori aprim. când îți dau. Acum aprim. Vreau și eu să joc la 20 de like-uri, fac customer. La 20. Accept, așa. Bă.
Hai, direct 2 squad. Da, că sunt unul de 2 scoade dacă e așa. Deci, ai văzut ce ți-am zis eu? Cu 16 pe 9. Ce cu rezoluția? Vezi? Ce ți-am zis că e greu. Coaie, 2 persoane, coaie! Pula mea, pentru ce muncesc, mă? Vezi că ai Vezi că ăla de cred că ai- custom-uri. Eu? Coaie, eu de unde l-am? Mi-a apărut deodată. Și că eu l-am. Hai că... Că mi-aș pula, nu de rezoluție. Mă, da. De ce ieșiși? Coaie, pentru că nu se șterge custom-ul și acum mi-a apărut și eu nici nu jucam custom până acum. Coaie, un custom nu jucai. Mi se bagă deodată cod custom. O să-mi bag pula care mai face YouTube. Gata, coaie, îmi șterg canalul, să-mi bag pula. Opening, stai așa. Da, băi, gata, bă. Coaie, să... Este canalul. Cum să știi? O să știți că am YouTube. Și bine ați venit la scrie feedback și ajutor. Dăm pe ajutor. Eu ne-am testat fizică și sunt paletă, mersi. Și mai jos îți arată niște pași. Eu ne-am testat fizică și sunt paletă, mersi. M-a scăpat vorul meu de test la fizică, mâncați-aș gura. Păi? Păi luni are școala altfel și la 11:30 mergem cu Bic la Ia să vedem aici. La Craiova. Canalul. și trebuie să mă învoiesc. Ajutor. Băga mea și pula care mi face. Eu te sinuci și să gata. Mă lasă. Dăm părutița asta de aici. Puse 3 avansate. Ești sigur că vrei să ștergi canalul sau mă pula? Coaie, Ha, mă, nu acum. ștergi, ești prost. Coaie, acum îl șterg. Îți dau eu 1 euro pe el. Nu. 2, Îl șterg. 5. Îl șterg, coaie. Pula mea, coaie, fac custom-uri 20 de persoane, nu mai fac custom-uri, nu mai intră o persoană în pula mea. Și zic toți că sunt abonați fideli. Se uită la toate Hai că live-urile. sunt abonați fideli așa, dacă. Gata, s-a dus și internetul. Pe ziua de azi. Nu s-a mai Hai, o putut să fac. jucăm și lasă-te, gata. Păi dacă nu mai merge internetul. Mai mergea, că mai mergea. Ești pe el. Customs. Nu fac în viața mea nimic. Hai să jucăm o dată. Hai, drept că nu sunt eu de 2 squad. Noi suntem de duo solo. Mă jur. Ești live? Nu mă, sunt episod. Hați. Ia fă și mie gift tipul ăla, mă. Aha. Deja mă enervai. Păi mai făcut mie gift? Ai făcut și mie gift? Păi vezi. Și nici nu-ți fac. Adevărat? Mersi. Salva Rege, bine ai venit după 2 luni de vacanță plecată noastră. Live-ul n-am mai intrat. Am mai văzut ieri, de 10 ori pe live, 10 comentarii și gata. Mi-a și pe engleză asta să mă... Custom când joci? Păi numai la customer, voi reluați toți cu aia. Ia să nu mai faci custom mă de acum acolo. Serios acum, bă, vreau să cresc fără customer, frate. Vreau să cresc pe cum joc eu, pe Fortnite, nu pe custom. Serios acum, cu ei stau și muncesc la custom-uri și 100 fac pe live-ul pariu. Custom-uri 100, stai așa, fără custom-uri 3, 4. Hai, ce să nu facem o reducere așa. Mai ținim puțin. În rest unul nu e activ. Ai zis că vineri că o faci.
Ia uite, gata, se blocă live-ul. Că eu când se cam netul pareză. Uite, mie nu mi se încărcă texturile din cauza netului. Ce dracu se blocă? Nu mai suport netul ăsta, mă jur. Asta. Pistoale. Uite, îmi place pistol. Ia uite ce spune. Dacă ăsta mă omoară cu un Ăsta fucking hunting. mă omoară cu hunting-ul. Asta vreau să zic, că dacă mă omoară cu hunting-ul, eu nebunesc. Du-te-l, mă! Bă, Gabi, dacă dai rage-uri de ăștia, nu mă joc cu tine, dracu. Uite-l și pe ăla, spamează în chat, rip, coaie! Dai în pula mea, restart. Ok. De la Orange, coaie. Coaie, ăla spamează în chat cu rip, că deja mă enervează și cu moderatorul. Ia uite, vine altul pe chat, custom, jucăm custom, hai pe custom, să jucăm custom, Haide! custom! Da, frate, uite acum joc, cum vrei tu. Nu mai joc cu ei. Azi, în viața mea nu mai joc asta. În viața mea nu mai joc asta. Vrei control cu pumne. Vrei să auzi? De așa să mă enerveze de la Fortnite. Cu aia mâna roșie. Salut, Popică Dragoș. Nu joc, frate, niciun custom, stai calm. Nu e nimic, dar sunt mor de la Fortnite, nu zbirai pe tine sau ceva. Sunt mor de la Fortnite, pur și simplu. Sunt pareză. Au băgat eu 1920 pe 1080, că e... Eu nu o să mai joc de acum încolo la turnee. Mai bine mă joc Street și gata. Eu nu mai joc Fortnite cum pot. Mă moară căcatul ăla cu areu, bă. Îmi dă 200 în cap cu areu să-mi bag piciorul. Ăla-i pump! Ce n-ai, băi, ăla? Ia taci. Zi la Mary, o să vină după iar pe Discord, ok. Eu că abia am intrat, eu chill. Da, frate, uite și eu, știi ce chill sunt? Băi, sunt cel mai relaxat din toată lumea asta. Dar mă enervez cu lag-ul. Persoane. Frate, eu nu mai înțeleg chestia asta. Bă, frate, faci live cu custom-uri, ai 40 de persoane pe live. Faci live unde te joci tu singur. Să moară Jean de nou, am doar 6-7. Pe bune acum. Cât să mai și muncesc? Cu unde pune ăla trapă? Ia-ți mă sforiată ăla, ești nebun? Să moară, dacă se sparse aia și... Bă, da, mă. Doar te auzi direct. Ascultați Regio. Uite cum moare. Mario, nu muri. Piși pe jocul tău și pe morții tăi de joc. Am puțit. Mă piși pe tine de joc prost. Am să jucăm niște 1v1, ca așa ne învățăm să jucăm iar. Am coaie să-mi pareze pe terasă. Ia stai, bag în titlu, joc customer cu abonații, ia să vedem. Nu băga nimic. Nu s-a închis și live-ul. Pa. Bă, nici măcar nici Mario, nu mai spama cu pa în chat, frate. Scot moderator, să mor eu. Un pa sau 2 de pa dacă mai văd să moară Jaxana, moderator scos. Eu sunt cu moralul la pământ că mă piși pe formă. Bag. De pe playground. Pe creativ, de fapt. Eu jucam un meci de creativ să-mi fac piciorul, nu fac customuri.
fac custom-uri ca să am persoane. Înțeles că mai mult de 2 nu intră. Ce? Nu de 2-3 nu intră. În custom? Să mor tu. Bine, în afară de noi. Bine. 5 dacă intră e bine. La mine, la custom-uri. La tine, frate, la tine. Bă, tu ai ceva la cap? Pur? Bine. Bă, știi ce am descoperit eu? Știi de ce mi pe fiecare la V-Bucks și mulți? De ce? Pentru că pune 1.000.000 de story-uri pe zi, cum cumpără aia de la, cu codul lui. Așa și? Și bravo lui. Și-și face bani și nu mai bagă în Fortnite. Oh my god, vreau cum să mă... Oh my god, pe Discord de bă. Bă, da, bă. Real cool. Real fucking cool. Discord. Mario. Hai pe Discord, mă. Unde mi-e pampucel de viață? Pampuce cel de viață, ce? Că nu mai acolo joc. Deschide și mie și adu-mi un pam. Deschide și mie și adu-mi un pam. Dar nu vrei să se duci la mână? Dar de ce ai ochi? Ce? Ce să fac? Poți să intri și eu dacă mă rugăm? Două, sau una. Păi, acum sunt învățat cu 1920 pe 1080. Hai că ești învățat, lasă scuzele, gata. Cum e jucași? Două. Hai, ieși. O, lasă să joc și eu, că mă antrenez puțin, că și știe de când joc. Pregătim? Da. Sigur? Da, ci. Dar trebuie să mă bați acum ca să fii Da, pregătit. Am jucat în scara. Te rupe retro, bă. Deci te rupe retro. Nu joacă prostul ăla. E bine joacă. Nici nu-l văd când se mișcă, mă Tu jur. vezi când joc eu? Eu asta zic și eu, e slab. Lasă-te, mă las. Vezi, chiar joacă bine. Uite-te la mine. Uite cum joc! Făcut antrenamentul pe 1920 și pe 1080. Ce face rezoluția asta din om? Bro, nu mai găsi. Că nu e din cauza Dar rezoluției. nu e scuze că mă omor tu, dar nu mai joc eu bine, nu e de că mă omor tu. Păi dar nu mai da vina pe rezoluție. Păi pe rezoluție dau vina, că e cea mai handicapată 1920. Păi că doar 2 meciuri, n-are cum să fie din cauza rezoluției. Eu scotorul și știu mai bine pe jucai 20 de 1920. minute să tu numai să mă antrenez pe înainte-uri și acum sunt paletă. Uite, abia că știu să editez, mă. Uită-te la mine, mă. Mamă, coaie, dacă ai ajuns să dai așa Uită-te la mine, mă. Ai ajuns să dai așa rage pentru un căcat de joc. E mai bine să te steriați de viață.
sport sau 1920 cu oameni. Mai proastă rezoluție. Lasă că e disperat să bată în timp și joacă în timp. Cine joacă în soft? Așa. Azi n-am resul în el. Că nu știu cum vă așa. Nu vă rezolteata veche, de ce ai spus că nu e ban? Da, mă, Nu e știu ban, că nu mă. e ban, da, au scos-i ca prostul, mă. Scos-i ca prostul să te-mi antrenezi și 30 de minute numai pe aia. Și acum ai fără scuze. Că chiar mă bate Mario fără problemă acum, că sunt paletă. Am 130 viață. Să știi. Aoleu, mă, să-i dau un suflet. Faci pe aia. Și joc? La fel și eu, merba. Mă, ce-mi place handling-ul ăsta de acum încolo, n-am putut continua. Ce mie? Eu mor de... Hai, păi, că dau deja respawn, n-am ce să joc. Te bătui. N-am coi ce să joc. Dar nu te mai frica că te bat, că dai, tu te antrenezi acum, nu te mai frica că te bat, că e normal să te bat. De ce normal, ia zi? Pentru că eu mă mai jucai. Dar asta n-ar fi o scuză, dar eu zic că așa că fac niște de mai super. N-ar fi dreaptă ca prost. Zi la Mario. Nu zic, mă, eu nu mă mai bag, ce nu înțelegi? Nu mă bag eu la nimic. Zi tu, pe Discord. De ce nu spui vechea ta rezoluție? Păi asta e vechea mea rezoluție. Coaie! Am pupat, frate. 200 în cap! 2000 Băi, la tine cube. e și noroc. Păi, dar erai față în față cu mine, era imposibil să nu-ți dau 200. Ce-ți dau 100? Păi da, tu veni, eu eram... Tu te duci hit când eu veneam spre tine și eu te duci hit când erai față în față. Exact cum a fost cu Fluffy ăla, nu Fluffy, cum îl cheamă, mă? Dau rage pentru că sunt handicapat și nu mai știu să mai... Uite-l, mă, pe ăsta, mă. Bă, eu am probleme rău cu internetul, bă, dar vezi să-mi schimb. Și mă bagă sub Uite construcții. cum joc, mă. În sfârșit, te bătui și odată în viața mea. Noroc cu hit-ul ăla, că așa. Oh, ce. Deci mi-ai băiat totuși mă cheamă unul din tăi că 70 că gen mă bastă să mai vedem. Nu mai simt deloc bine, deloc cu 6 persoane cu el. Bă, hai să repetăm. Da, lasă-mă spune. Până nu mai suport internetul ăsta. Astăzi cred că au să-i cea mai ghinion este în sine, afară de ora de istorie. Băgați ea sărmă. Deja, mă. Ești prea bine de bun. Da, frate, știu. Vezi și tu că joc foarte bine, am zis eu și Mitru ce mă jucăm. Că zic ca prostul, vă zurați? Vă zurați? Ah, ce noroc ai că nu fost asta a mea. Păi, tu cum aș... Uite, bă, un hit nu-ți dau nici cu areu, nici cu pampu. Nici cu areu, nici cu pampu. Râs ca prostul. Tot slab ești. Chiar foarte, adică foarte așa. Da, cu e foarte slab. Știu. Vezi că ești, tu doar să dai scuze, atâta știi. Din cauza rezoluției, nu, ești din cauza că ești tu prost. Nu ți-am nicio vină. Uite-te pe Discord. Uite-te pe Discord.
Cine, mă, că m-a disperat, dracu, cine? Nu știu. Mă, să știi 5 ore azi. De ce să te uiți pe Discord? Nu vede că mă joc în pula mea. Hai că tu pula 500 de metri le-ai peste mine. Ifi, eu. Ifi, fabul, ifi. Da, frate, hai, bate. E bătăi? Cui, acum a râs că mă bași și tu, slabule. Până acum plângeai că nu mai poți de rezoluție. Băi, uitați să dați acolo un like. Să facem noi 25 de like la 25 Păi te rog, odată nu mă mai bazi acum încolo. Să Da, vezi, să hai. te văd cum plângi. Ia, hai, fă. La 25 de like-uri joc Customer Covenant, uite. Hai, mă, hai, ești bine. Hai. Hai. Hai să Mă, ne că vedem. până acum plânsăși. Hai să vedem, hai să vedem. Păi din cauza rezoluției, că nu știu ce, că nu știu ce. Nu știu cum. Ia uite, Da, plângi acolo. Ia, din cauza rezoluției, a? E strict de rezoluția, frate, aici. Da, mă, nu mai plânge atâta. Hai, ești dracu de slab. Tu te rec! Nu te dracu de slab. Nu vezi Răvană, dracu în joc! dracu. Păi, uite, bă, până acum stai că râsăși. De ce nu mai râzi acum? Hai, ieși, beși. Ieși acasă, slăbănogul dracu. Ești paletă. Nu mai poți după harta mea, slabule. Ești dracu de slabul, dracu. Ia o ce și mă bat pe mine. Eu să mă bani din baci în pula mea, nu mai faci așa. Lasă, joc și eu. Ah, O, că dă 2-15, dăm 2 hituri ca să nu mai plângi. Asta e că trebuie să-mi dai un hit, uitai. Hai, treci. ia că e mai vite și eu. Mai bine, hai. Dar să mai vreau, să ia lipit. Vrei să vină altă dată să te luăm asta și lasă-mi pace. Aoleu, ce prost sunt. Bine că editez eu și după caz jos. Auzi, cred, și tu așa spui. Lasă-mă, mă, știu că e baitul tău, mă disperi. Hai că nici n-am... Văd că aveam scara! Hai de-o și joc acum. Trebuie să mă bat de bani, băi. Nu dau niciun de. Aha, uite să... Bă, dar nici nu mi este să-mi fac și la a doua, mă. Ah! Lip. Nu, băi, dați acolo un like, facem noi 25 de like. Coe, deci dacă nu fac 25 de like-uri până într-o oră, nu mai fac niciun custom în viața mea. Nu ce live azi? Zi. Ia stai, mă. Hahaha, ce bun ești, bă, Gabi! Hai, dracu, Du-te, mă, la ăla și dă-i că mă disperă pe chat. Cine, mă? Alexandru Balc. Eu sunt mafiot. Că sunt mafiot prin modul meu de a mă comporta. Nu vorbesc cu oricine. Nu bag în seamă pe oricine. Am spus că nu pot ieri și că azi la 1. Am venit la 1 fără 10. Asta înseamnă demnitate, de om, de șmecher, de mafiot, de ceva. Ăsta e mafiotul de azi. Și se comportă ca un... Nu mă mai bag în treburile voastre. Nu până să mă lase puțin, că am treabă cu echipa, că nu-mi pusă ăștia...
gradul și lucrezi că zice că lucrează la grad de jumătate de oră. Sinonis. Și trebuie să stau cu el aici. Trimite mesaje mereu. Să așteptăm până aia. Hai că nici nu treci prin construcție așa. Până de slab. A, ieși în pula că dă 150. Ieși. Don't play with the Mario. Ieși acasă. De slab e să mor. Bă, Alexandru, nu mai spama pe cea, frate, că nu mă bag eu, n-auzi care treburile lui. Nu mai zice pe chat că ai repede zi să vină că gata. Du-te pe scoală. Nu e treaba mea, frate, stai tu că treaba voastră ce faceți acolo. Nu mă spam pe mine, spam sper pe Discord. Treaba voastră. Nu mă bag eu. Nu mai băgați pe mine. Uite, iar mă bag. Aș repede când să editez și eu. Nu e proastă. Bă, eu nu aveam 100, 200, nu aveam 200, aveam 180, uitai. Nu se pune, frate. Da. Bă, frate, contează 20 HP. Că tu în loc să-mi dea 110 și am să 90, am fost 170. Lasă. Nu mai plânge, nu e. Nu știu, Alexandru Balc, nu știu, frate. Scuze, eu nu mă bag. Nu știu la ce oră, nu-l mai întreb, că după îmi zice că eu îl spamez. Am mai editat și eu de vreodată? Mai editez și eu? Hai cu editează, dar nu mai pot eu păsit de fiecare dată. Mai bine pentru mine. Stau pregătit și stai lipit. Hai că ai editat, frate. Să-mi spui dacă vezi pe... Coaie! Uite-mi ce-mi intră, spune și mie ce ăsta, stai că-ți dau poză pe privat. Deodată îmi intră în căcatul ăsta de aici, uite. Am poză. Ce e ăla alb de acolo? În ce-mi intră? Păi dă-mi. Deodată, fără motiv. Ce cat o fi, nu știu. E de la Windows. Salut, Leon. Uite cum mă propulsă! Hai, ieși acasă. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat un căcat, nu s-a întâmplat nimic. 17 like-uri, la 25 și gata. Fac asta, nu știu. Explică-mi! Mamă! Odată, da. Băi, frate, tu ai norocul tău de veșnic. Nu e noroc, frate, nu mai plânge. Cum făceai tu mie când îți dai noscupurile într-una. Ce se că e? Skill. I got skills. Îmi dădui și tu un nou scop odată în viața ta și e skill. Hai că odată îți dădui de 2 ori azi. Și eu ți-am dat până acum noi de 15 ori. Nu, dar zisoi de noscupuri. Da. Te păi și tu în seama așa. Nu mai plânge, că oricum e 11-6. Păi vezi? Nici mie nu mă interesează câte noscupuri mi-ai dat-o mie. Aolo. Bă, nu mai pot. Nu mai pot cu căcatul ăsta de... Ah, bun.
Altceva mai știi? Are, atât. Tot slab Da, rămâi. frate, are. Da, frate, uite, vezi cum te oftici. Tot slab. Ce tu te uiți? Da, frate, mă oftic, dar nu mai zice că mă bat, că oricum te bat. Hai să rup și acum când vreau și cu asta. Nu mai dau, mă plictisim cu vrei, ea. Acum te bat, vrei să arăt că te bat? Ia, ha. Păi stai să vreau și eu să joc, stai așa. Hai, frate, joacă. Nu știu bine este. Au, până acum nu știu că e bine. Ia, mă, ha. Aolo, mă întorc să văd unde e și... Scuze, frate. Bă, dar nu mă mai bagă scară, mă, stai de joc. Altceva mai știi? Da. Voi. Nu zi de zic asta. Doamne. Asta mă ține. Cum. Cum te dau jos, frate? Dacă vă dai noscop acum, eu chiar nebuneam. Ia uite aici. Da, uite-ne. Oh, 2000 ai... Nu mai plânge. 11 chiar. N-ai ghicit. Haide, mă! Te bătui? Te bătui de sau nu? Ce, mă? Te bătui de sau nu? Mă, Nu contează într-un fight dacă mă lași low? ăla de pam, norocul tău. Ce? Cum să nu tip când văd proști ca ăștia? Sunt prea proști copii din ziua de azi, mama. Și tu. Prea ofticați. Păi asta Au 2 de kg și vorbesc cu mine. 20. Lăsăm în braț. Specific. Hai, du-te dracu. Într-un fight. Păi ce, frate, ți se pune punctul dacă mă lași low? Nu, frate. Ui, când te bat. Așa că nu mai plânge atâta. Ia, o văzuși? Și nu mai plânge, nu fuge. Prin construcție. Păi nu, dă-te prima oară și după m-a propus aia ta, de-aia. Da, cred și eu. Bă, care văzut mă că a făcut prin construcție? Hai, ieși acasă, hai, ieși. O, nu mai are, cu are uite spamezi acum, ca să zici. Bine, Aoleu, hai, te încerci și așa cu mine. Că nu te dă jos pe tine, o? Ceacitas. da, gracias. Auzi? Nu mai plânge atâta. Am high ground-ul cumva, las că te pun în presiune. Degeaba ai hai, încă tot te bat. Băi, bușiți nebușiți. E nebun. Bă, dar tu nu... Cine suport că nu-mi pune construcții de asta? Gata, finala. Că aici s-a spart tot. S-a spart dragonul de aia. Dar nu mă mai da jos! Uite, doi. Ia 2 ori că nu spar sub scară. Oh, hai, vin. Ia de-o, hai. Atâta știi. Da, Ce cred că tu nu făceai de-astea. Hai, frate, urcă! Cât ai build fight? O fi frate Bill Fight, dar unde ești tu, nici să urmă mă lași. Contează! Uite, vezi, asta te face să fii cel mai slab jucător pe care l-am întâlnit vreodată. Mă bătui cu retro azi. Bă, frate, căzui omul de 2 ori jos de tot, să-i... repetăm, nu, frate, urc eu. Asta înseamnă să fii jucător bun. Da, mă, da. Și chiar mă uimi cum jucă băiatul ăla. Tu te oftici mereu. Omul meu când îl omorâi, Gigi. Când îl omorâi, Gigi. Omul chiar 2000 respect pentru el, mă jur.
Dar dacă cum vezi că te joci cu ofticați de ăștia, îți vezi cheful să te lași dracu. Cum dracu te auzi eu pe aici? Cât ai? Am înțeles, 270. Băi, să avem 17 like-uri, am zis. La Că eu nu înțeleg de ce faci tu custom gamery. Dacă îți place să te joci în 16 playeri, baftă cu aia. 16 sau 20? Care 20, bă? Te văd de când o ai avea tu 20. Stai mesaj, frate. Băi, asta înseamnă că ieri n-ai fost deloc pe live și mai ai și moderator. Bă, da, ieri am fost. N-ai cum să fii. Pentru că ieri am avut 20 și ceva de persoane, chiar și 30 am avut. Am avut și 30. A jucat și eu. Păi da, frate, dar la like-urile alea de 25. Măcar a fost mai ieri pe live din băieții de aici. Hai, te mai bat acum și gata, nu mai joc. Rai bara Răzvan. Ce rai, frate? Uite-l pe ăsta! Hai, ieși acasă. Coaie, am cel mai mare lag! Nu mai Mersi nimic. de raid cu 2 conturi, apreciez. Prima dată în viața m-a primit și un raid. De ce îmi dau? Cu 4 conturi, băi, ești prost? La 25 de la că fac asta, mă rog, abonat. Eu am ieșit, dacă nu vrei să-și contă, am ieșit. Hai, încă 5 like fac și eu asta. Asta e cu el la live, mă, și are mai multe persoane decât mine, atât am trebuit. Hai, pa. Mama să mor eu. Coaie! Hai să mă... Bă, băi, duceți-vă și faceți rai și voi aici, frumos. Coaie, am cel mai mare lag. Mersi de raid cu 2 conturi. Hai, intrați-vă la mine pe live înapoi. Ce-ai făcut băiatul de mine? Joci bă 2 sau ies? Ce mă? Joci 2 sau ies? Mă doresc bani raid. Care e Răzvan? 1337. Să mor tu. Ia vreau să văd câte persoane are. Să mor tu cu ei să băi înapoi sau ce zici? Da, da, zis să intrați-vă la mine pe live înapoi. Hai la casta, mă. Hai la casta, mă. Coaie. Mă fac o afacere cu un băiat să cumpăr un cont. Doamne ajută să nu mi-o țeapă. Piciul, am ajuns foarte prost. Ce vreau să-i se fac, mă? Să spartă-ți banii. Bă, da, mă rează. O, ieși de acolo. Păi joc, fac asta, mări. Ai deja 25 de like-uri. Eram sigur. Răzvan? Coi da, tu știi că nu se face rai când ai mai puțini abonați decât altul. Da. Chiar ai D, ai D, nu? Da. Că R, I, D, E înseamnă altceva.
Ride the Am pony. face ride. Ride când. Vreau să beau cu frații mei care joacă la Customs. Băi, ce scriu ăștia pe server? Aici, abonat YouTuber Gang, depinde dacă vrei sau are full hacker. Am vorbit. Alex, Mică, salut, salut. O persoane tu. YouTuber Gang de la mine să-mi dai Discord-ul, dacă nu o să dau rol. Căi, merge și lui live-ul dată bine. Eu sunt mafio. Și ai unde subscribe-are. Cred că e cel mai prost live al meu asta. Pe 14 mi se pare sau ceva de genul. Pe 13, pe 13 aprilie. Saluți. Gata, Pune-mă, gata, pune-te mă pe mult. Rebelion, pune-te pe mult Rebelion. Mut, gata, Pe gata. 13 aprilie se bagă aia cu Strange Johnson. Om legendar. Nu mai vorbi. Bă, dar nu mai ieși și intrați iar, că nu primiți în mod. Am înțeles. Eu să înveți. Cine mai iese și intră în continuare pe Warn. Bă, Mario, facem noi custom-urile noastre. Nu, mă, că nu suntem mulți. Hai la aia. Păi mergem, Să frate. se facem de două. Păi și fac de solo ei. Ce, nu poți să joci solo? Bine, mă, hai. Hai de pula mea cu aia. Nu mai ieși și intrați, că nu primiți în mod. Nu mă, de asta vorbeam eu ceva cu ei. Rebelione, pune-te pe mult. Bă. Mă dădui de pe... Vom te puderi, nu și... Asta e codul de solo, aveți. Fac hit asta, mă. Să facem noi, bă, dacă facem noi, n-avem cum, că n-avem persoane. Când e o persoană. Și că... Adu-mi tu persoane, frate, că acum cine mai primește moderat, cine mai primește de la... E, care... Cam asta
Stai cod, 2 secunde, băieți. Haos facem noi aici. Dați 2 secunde. Băieți, toată lumea intrați pe serverul ăsta, cei care vreți la scrimuri. Și intrați la... dați mai jos la forum și e custom voice, intrați acolo. Bă, Gata. Gabi, Da. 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 Da, că ce faceți? Nu Ca mai să- faci ca să mă urc acolo? Păi cine? Că faci și Justin ăla și nu merge codul, că îmi dă să dau eu start game. Păi e deja... Zic că te joci la noi sau la ea? Eu la voi ce să fac. Bă, da, tu te-ai pus să 16 pe 9? Nu. Eu nu. Mă pusesem odată. Fai de cam. Băieți, E intrați nașpa acolo. rău. Hai să dăm la solo. Codul va fi... Așa, gata. Vreau la custom, da, La duo, la duo? La duo? Nu e de două. Mă bag în conturile voastre. Va fi de solo, mă, că suntem puțin. Următor la 2. Codul va codul? fi... Păi acum, hai că e de solo. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Hai că te las. Să ne spui când dai start. Păi stai să intru mai multe persoane. Stai puțin. Păi nu, da, dăduci play. Da, da, da. Ok. Așa, Stai hai puțin. cam... Stai puțin. 1, 2, 3. 3, 2, 1. Stai să-l sun pe Tănase. Hai tu, Tilted. Stai puțin să-l sun pe Tănase, că poate e... No. Ia să-l vezi, văd cum moare din prima. Tănase bagă codul la solo. 1, 2, 3, 2, 3, 1. 3, 2, 1. Gabi, Da. nu școm la Cosma la... Salut, 1, 2, 3, 3, 2, la 1. Cosmo. Că mult mai bine, crede-mă. Stai, bă, că vine și Salut, Spunix. Da, și dă play. Asta e prietena mea, Spunix. Ok, și hai că eu te las, așteaptă până se face acolo. Bă, Mario? Ai Bă, Mario joacă la altcineva? Da, joacă la Cosma. Doamne, Bă, numai în echipă zic, că văd care Knight în nume. Hai, Ali, intri. Bă, stai un pic să vină și Ali. Ia să-l vezi pe Băieți, Tănase. codul e cum 1, 2, 3, 3, 2, 1, băieți. Bă, joacă și Tănase, bă, mă mir. Să vezi cum îl facem. Toți pe Tănase, ok? Toți pe Tănase. Toată lumea merge în tâi. Ok. Stai să vezi. 10 persoane, să Ai luați dat- și ai să dat dați play? like, codul Ai este dat 1, 2, re- 3, 3, 2, 1, nu dă 2 play. Nu, da, nu da încă. Lasă Da, 1, 2, acum. 3, 3, 2, 1. Și toți în tilted. Ce skin ai, Tănase? Cu trupărul fosforescent cu scutul de la Frozen Red Knight. Ok, hai că eu te las. Bă, văd că acum sunt 272 de play. Păi da, eu Zic te că las. suntem 700. Hai da, haide mă, șarpili! Șarpili! Stai, nu da, nu da. Mai Eu aștept sunt cu un pic. Imogen, eu sunt cu Imogen în oraș. Sunt mort tu. Giurgiu. L-ai văzut? Da, îl văzui, dar în alei, într-un parc. Dar n-a văzut telefonul la mine să fac poză cu el. Păi nu, l-ai văzut de mai multe ori sau?
Da, l-am mai văzut. Păi și noi cât l-am văzut pe lectura de la văzut. De solo. Hai, De solo 1, 2, 3. Stai, nu da încă, că acum bagă codul. Bă, Tănase, hai că eu te las. Ne vedem în Tilted. Da, în Tilted. Gata, poți să dai. Păi închid, Bă, mă dau nu da puțin cu pe mut. copy-paste, că nu merge. Scrie 1, 2, 3, 3, 2, 1. Nu, că pun că n-avea. Hai bă, Trei, toți pe doi. Tănase. Skull Trooper verde Zi lui cu... Tănase că suntem 430. Bă, suntem 430, Tănase. Stai un pic, îi dă checking updates. Știu, băiatule. Dar noi nu suntem nici 10, cred. Bă, dar cine e Răzvanul 337? Dai start? E pe ăla, mamă. Golguț? Da. Gata, dă-i. Stai puțin. Gata? Așa. Da, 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 da. Hai să știu. Gata. Hai. Ce fericit-i Tănase, băi. Ce fericit-i Tănase să mă ia. Asta e 10. Da, toți în Tilted. Hai bă. Da, o să ne bătem când zic eu și când zic eu Rebelion. Gabi, să mor tu că ți-ai luat pickaxe-ul ăsta de torahat. Asta de torahatul? Ce pickaxe ai luat? Bine, bine. Icebreaker-ul. Toate la atât. Îl am și eu, icebreaker-ul. Ce icebreaker, bă, că ai aia de Lasă, la... lasă. Bă, frate. Da. Da, Hai, Tilted. toată lumea pe mut. Uite, să facem puțin pe băiețașii ăștia. Ne intrăm aici și cu ei. Hai să sărim, băizi! Trebuie să mă aperim becul ca să joc bine. 2 secunde, băieți. Nice. Care intră? Cu el are pump. Are pump, epic. A făcut Tănase. Codul de cont este 1, 2, 3, 3 de 1. Dar asta e moment. După meci o să poți intra acum. Puteți să dai și tu scură de că faci ceea ce fac. Țipă codul ne zbarge ăsta rebelion pe shop. Pentru 1000 de ani de noroc, băiat. Dacă ne facem cât mai mulți, o să știm cât mai mulți la această meci. Deci să dați acolo un mare share. Share. Ok. Clip it, vă rog.
toate așa. Îmi trăgea pampul meu. Bă, dau un shield, mă. Uite, medkit aici, nice. Mersi mult de abonare Zipex de la... Salut, Zipex. Aș vrea și la custom, dar nu am contul ăla de la mine, de ora la fel. Păi, poți pe orice cont să te joci cu ăla. Aveți, veniți tilted sau? Că nu știu la alte zone. Serios, dacă vreau, nu? Da, unul vine, nu? Să ne putem, să facem și noi un build 5 frumos. Ai, ce ai, mă? Oh, lercio? Zau, zau. Campfire-ul ăla, cred că nu. Ah, campfire. Ăștia fac team, mă. Ăștia fac team, ești prost? Fac team ăștia! Ăștia fac team, mă. Ăștia fac team. Ăștia fac team, mă. Cred că mă bat, că mă omoară, mă omoară. Hai, că e bine să zicem. Nu, dacă e bine.
așa mai găsesc. Materialele ăștia stau cam prospele, poate să mă bată următorul singur player pe masă. Uite un big acolo, hai că bine. Îmi plez în parcul tău. Ok. Da, să mă fac full așa și mă duc pe el. Unde e? În ce casă e în plez în parc? Și să joc la customer care. Nu frate, poți juca și de pe contul tău. Nu doar de pe contul Merio. Și nu mă bag eu la conturile voastre. De acum nu vorbesc cu Merio ca să zic. Crezi că nu am chef. Sta să mă cer pe el pentru contul tău. Unde e în plezon? E clar dacă stă. L-am cumpărat și nu știu. Nu știu dacă m-am că le-a dus. Doi lecuri nice, bad. Două greșite până acum. Dacă a fost greșeală ceva. El a Iisus Hristos pe place. Mă duc să-l văd la Iisus Hristos pe place. Dacă se întors la fel de puțin, tot de solo. Până ajungem 15-16. Unde e mă ăla Alex? Care și unde? Că nu am chef să aștept. E ultimul începător dacă nu e asta. Că e sigur e într-o casă din prezent. Nici nu s-a arată la măcar. Simt că e începător grav, ultimul. Numai începătorii stau în partea lui. Bă, măcar bagăr pentru că nu o să puneți. Păi pentru arena o să o puteți pe cata. Știu că... omul din nou. Nu înseamnă că tu ești. Camperle ieși afară din casă. Uite că stau pe loc, îi dăm snipe, hai. Hai, îi dăm snipe. Dă-mă snipe. Scoate capul de ăsta. Uite-l pe ăsta, bă, păi dau leave match, frate. Mai chef să aștept după tine atâta. Coaie, dacă faceți chiar așa, să mori, dacă mai fac asta, mori. Că nu e distractiv să stai ca prostul să-l larești pe unul. După nu mai joacă lumea deloc la customeri. Numai din cauza unui copil retardat care se cheamă. Da, sunt bine asta. Încă toți de care nu te și ultimul e ultimul camper infect. Ne batem când începe zona 3. Când a început zona 3 ne batem, dar la customer-urile publice nimeni nu înțelege, credem. La private mai zic și eu că spuneți bani. Așa e, cele de bani. Farina le dăm. Și casa aia nu e, în casa să fie. Uite-l, mă.
asta, mă, cât noroc să ai, mă, să pice mă. Haide, mă. Ia uite-l pe ăsta. Fraiere, vezi că nu primești win-ul dacă stai timp. Stai tot ferm acolo. Că tu nu primești niciun win dacă stai timp. Pentru că e custom până la urmă, nu se primesc win-urile de la custom. Stai calm. Poți să mă bas, să câștigi că nu se pune win. E custom. Sau dacă e așa, vrei să se ieși. Nu, mă, stai așa că ți rămân acum. Da, aia zic și eu, nu se pune win. E începător, mă, de joacă de o săptămână, 200 în mie. Dacă aș sta și așa, aș câștiga meci după meci. Măcar mai e, mă, și spune și vede. Că n-am chef, serios acum. Ultimul camper. Ăla e după frigider, cred. Mare în zona dacă e după frigider acolo. Ce mai bun loc să descurci după frigider. Ia, hai, mă, hai și aici. Hai să te mai prindem în ultima zonă pe unde te baști. Hai. Camp infect. Aaaa! Uite, mă, unde stă. Nu stăm aici. Haide, mă, dar unde să te bagi? Ia uite-l pe ăsta, bă! Stă să moară în zonă pentru a ști să construiască pe pariu. Ia uite, mă. S-a mort, mă. N-ai unde să te bagi, bă, n-ai unde, mă. Zici că nu e pe mapă, zici că sunt solo. Ha, mă, te aștept, hai, uite, chiar te aștept. Să vii cum vrei. Eu sunt aici. Uite, ăștia, dansez. Uite-l pe ăsta, bă! Uite-l, mă! Uite-l, mă! Uite-l, mă, nici să construiască, nu știe și are stilul meu. Bă, frate, păi tu așa mă reprezinți după mine, mă? Ia uite aici. Ia uite aici. Bum, bum, bum. Ia uite, uite aici. Ia uite. 3, 2, 1. Ia, hai scoate capul. Vezi că mor de zonă, frere. Vezi că te pot da jos când vreau, dar să nu zici că sunt... Oricum stai să-și chem până acum. Cât de regulă. Dacă stai mult chem, băiatul... Deja. Două, da, băgam de două acum. Două fili.
Bă, rebelion era să te bat. Mamă, 16, 14. Duofil, codul va fi... Stai. Codul 1, care 2, e? Duofil. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Duofil, bă, tănai. Asta e codul. 12, 12, 12. Duofil 12, 12, 12. Stai că acum îl bag. 12, 12, 12. Unde, 12? 12, 12. 12, 12 de 3 ori. 12. Mamă, ce e răi. Acum poți să dai. Mă, ce e răi. Jucăm de a treia zonă sau... N-ai ce să faci. De jucăm din start? Da. Ok. Băi, e simplu cum un greu meci acum. Cred și eu. Nu chiar e. Este am. Păi bă, cred că nu e greu. Pula mea, vezi că e cum un greu meci. Hai că tu. Se uită pe stream, ești prost? Nu e mongrel la un. Pat. Ha, muri. Așteaptă-vă puțin. Nu sunt sau. Stai așa să vină și frate. Gata băieți, băgară-ți codul, că dau ready. Hai, Stai așa, așteaptă. Dă-mă ready. Dă-i start. Așteaptă că David, vine dă-i și start. tătă. Mă, prostul ăla, lasă că mai bine cu fără el. Când e în zona a treia, dar nu cred că se respectă. Ba da, când e zona a treia. Eu zis, băieți, de când a început Când zona a începe treia, de zona atunci a treia, atunci vă bateți. Când ați auzit... Gabi, zici și tu înainte. În 10 secunde ne batem sau ceva de genul, știi? Da, o să zic eu. Hai, am ieșit. Da, pe De default. ready. De ready, hai. Ziceți, gata, intrare toți? Bun, hai să dăm start match. Salut! De prezență! Mergem privat? Nu, vorbim pe joc. Ok. Ne batem din zona 3. Din zona 3 ne batem, auzi? Da. Cine te bătu? Chibino, vă rog, frate tău. Vezi care scar. Și-am dus înapoi. Dacă dă în tine, l-omori acum. Și-a dus ieri. O, să-și dea surat. Să-mi zici unde e.
E acolo, la terenul de basket de sub. Care intră? Saltivi. Tifiu adevărat să mă ia bani. Da. Eu nu-s cu nimeni în echipă, deci e ca... Ai murit rebelions. Sau nu? Nu, continuu. Just 2 slide. Eu nu-s cu nimeni. Ai grijă că e Mario în spate. E cu el în echipă? Da. Hai, da. Unde e? E în tilted. Lasă fi inteligent. E la clădirea de unde plecași. Și Mario unde e? E acolo la terenul de basket. Lângă el. Să-mi zici mai multe Vezi că informații. vine. Să le văd. Vezi că vine și Mario. O văzut și pe asta? Da. Coaie! Coaie are 1000 de materiale, coaie, un material am și-mi bagă reclamă! Du-te, drecu! Ai murit, bă. Da, coaie. Hai, mai faci și custom sau nu? Așa mă șpel. Hai că l-așteptai pe mine, sunt de ăla, dar pe văd că... N-am nimic! Da! Coaie, în pula mea mai bag pe două, coaie, bag... Coaie, care-i slab în pula mea? Care-i slab? Aveai 12 materiale, coaie, și tu construiești vreo 20 de construcții? Las, doar atâta știi, high ground, doar materiale, arme de... Futu-ți copilul, Mati, du-te drept de aici. Arzi drept de aici. Pula mea. Că slab. Pula mea. Coaie, Care ce parola? bate. Du-te drept de aici. O să fie Care păsură parola? că-mi bag pula mea. Coaie, jigoș. Slab. Coaie, care slab că te omor de te rup. E 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Solo? Da. Mhm. Mă juc cu el la două, aia vorbesc între ei, îl omor pe unul, vine altul din spate, îmi dă prin construcție 200, e frumos. 1, 2, 3, 4, 5. Du-te Gata. cu ai mari de ce? 11, 6. Că pan și eu pe momente când nu joc bine, dracu, stai tu și joci dimineața până seara. Așa zici de mine că e joc prost.
sparsă mare. Bă, futu-ți copilul, mătii. Ia în pară, mă, pe asta ca să vă scot la moderator la amândoi. Că aia mă sparsă în Mario. Ce pula mea cu aia cu două materiale? Cu cât să și joc? Ce asta e să scoșiți asta? Dai start. Bă, eu poate l omor pe Tănase. Mai sunt doar cu Tănase. Eu sunt la Riviera. Da, așa să joace și ăstea meci. Ha, bă, repede, omorâți-vă. Nu contează, te rup să... Deci tu start. Rebelion. Slabule! Futu-ți morții tăi. Bă, Rebelion. Ne batem cum ne vedem sau din a treia zonă? Jocul futu-ți copilul, morții de joc. Ha, bă. Da. Ce Ne mă? batem din a treia zonă? Da. De ce ne băgăm aici? Că-i dat start. Coai, să-mi fac picior dacă îi dă start. Probabil am și dat prea mult. Bă, frate, nu se bate din adre. Să-i dați start și să-l omorâți. Bă, hai că e. De Dinamo cu de la Ice King pe spate. Și pickaxe-ul lui Drift. Ok. Dacă mă aștepți, păi mă băga automat în aici. Jucăm din prima zonă, acum n-ai ce să juci. Jucăm din prima? Da. Ok. Merge și el. Scuze-o, Junkie, dar dacă mă bag automat în meciul ăla, Dă nimic jos, cred că de ce sal. Bă, tilted? fiecare unde vrea. Vii tilted lemon. Suntem 17. Nu, vin. Cine merge frate tot tilted? Că sunt cretini. Nu știu unde merge. Dacă Se duce retail. mai vin 3 retail, să moară Jana. Își mai luă de la un fotbalist. Sau tu ești fotbalistul? Cine are mongol? Eu sunt frate, mi-ai dădut stream snipe. Că nu mai atâta, că să dea strâns. Perfect. Bă, unde ești, Mario? Dacă face timp cu el, în viața le dau amândurora. La care casă? La care casă? Zi să-i spui... Face timp cu el. Coaie! Minigun. Am minigun legendar, cum să ne-am? Doamne, mă, bă, mai are 1 HP, 1 HP are. Mă pun pe divan. 8 HP, 8 HP. Îl împinge aia de el. Futu-ți... Să-mi bag pula în morții tăi. Futu-ți morții, nu mai tu cu cine să mai joacă cu voi, băga mea și pula cu voi. Și pula cine s-o mai juca cu stream sniperii pulii. Codul am doar pe Discord acum încolo. Customer privat atâta. Mai unul. Intra. Vezi că frate meu intră pe Discord.
Pula de nu vă dau eu bani. Frate, dar Mirio te campează într-una. Dar știi cât să dură de la, cum se numește, stream snipe. Da, coi, știu. Intrați pe serverul ăsta de Discord, aveți acolo. Doar intrați pe server și aveți acolo custom code. Și ăla-i codul. Vei intru mai încolo, că momentan. Imediat. Hai de capul meu! Nu! Ăla-i codul, e pe custom privat. Care-i codul? E acolo pe custom code, la pescă focul la King Chat e custom code. E înainte de anunț, de sub public. De custom code. Să mor eu dacă îl... Așa. Fortnite 1 Bă, solo. Coe, tu ai o problemă! Coe! De ce dracu spui codul? Scuze. Coe! Nu e Fortnite, scuze. Auzi, ești Fortnite solo 1. Schimbă, bă, codul. E schimbat. Da, îl schimbă. Pusă prostă la pe Ce live. dracu vrei, mă, tu? Du-te, dracu. Salut, unde dai codul? Codul îl dau pe Discord. Intrați pe Discord și îl dau, e acolo. Ia stai chiar, mă, să nu mă ai. Aici e codul. Ia zi, bă, ce vrei? Nu. Un stream snipe dacă mai dai în viața ta, să mori eu primești bani pe toate serverele. Coe, dacă mai faci în viața ta... Bă, lasă-l, mă, dă-i bloc. Codul e tilted, băieți. Codul e Care-i tilted. codul? Că Care-i că codul? o singură dată dacă te mai face timpul ăla... Am morțit pe ăștia, că pretratați. Nu dau cu ăsta, nu aștept cum. Codul e tilted. Bă, Mario, uite ce pe final. Eu sunt mafios. Ce? Nu vorbesc cu oricine. Nu bag în seamă pe oricine. Am spus că nu pot ieși ca la 1. Am venit la 1 fără 10. Asta înseamnă de... Vezi că ai dădut codul. Șmecher, de mafios, de ceva. Da, Coe, știu. Ah. Atâta un stream snipe să mai dea. Bă, piciorul. Codul e tilted, frate. Tilted e codul la solo. Zi, mă. Pune aia de stream snipe. Da sau nu? Și spune unde sunt ei. Dacă e. Ăsta e, frate, codul serverul de Discord. Ăsta e serverul de Discord. Bă, să-ți bagi dev. Să-mi spuneți când sunteți gata, când dau start. Gata. Eu rămân în meci. Poți... Gata, ne băga automat. Lasă, nu bagi. Cine intră, cine nu. S-a fumat Mario, cătă? Mario, muri de mult. De doi. Bă, ne bătem din a treia zonă? Da, toată lumea înțelege. Deci din a treia zonă, ok. Bă, da. Păi nu, mergem așa. Codul tilted. Toată lumea tilted. Ia uite că toți în tilted. Așa a scris ăsta pe chat. Hai, domnule, să vedem aici ce facem.
Du-te pe toți tilted, mă. Uite toți mărlanii tilted, mă. Uite-l, coaie. Bă, că bai, du-te drecu cu stream snipe-ul tău! Coaie! Coaie, primesc stream snipe în continuu! Crezi că eu acum ies din meniu? Sunt... Uite, mai văzut? Tu ești Păi, ăla. privat, gata. Da. Nu mai Left că Agent. privat. Nu mai Vezi că e unul acolo în tram. Nu mai customer private, gata. Ești pe el, care mai face public. Customer. Haideți prima pe Discord, mă. Junkie, ai pe Discord, mă. Stai cu toți trei de căcat. Nu știu ce să jucați cu aia. Codul va fi pe Discord. Asta e codul, băieți. Stați așa să-l bag eu și imediat. Asta e codul, băieți. Nu știu dacă e. Codul e pe privat, Mario, agent. Codul e la custom code. Păi nu-l știu, că nu ne spune. Da, e să dea asta mici. Da, e acolo să dea pe asta mici. Nu știu. Pe ce Discord? Păi da, de câte ori să vă trimit Discord-ul, frate? E acolo pe chat, uite-l pe chat aici și încă îl trimit. Ăla e Discord-ul, ăla e serverul de Discord. Și aici acolo custom code. Bă, unde ești? Da, de și nou codul. Da? Că ai vorbit mai tare. Uite, frate, vorbesc mai tare. Ăla e. Mă de la full. Da. A, băieți, repede, intrați pe cod. Dă-mă codul, nu-l dau cu Apple. O să intru cu voi înapoi să înceați acolo și da, poți intra. Nu dau, frate, codul pe chat. Băi, am Discord-ul. Nu dau, mă, niciun cod pe chat. Intră pe serverul ăla de Discord și gata. De la custom code și gata. Bă, uite. Bă, pe mine nu mă bagă pe el. Sau eu deja le-am. Are ai văzut? De ce? Coaie, mai întreb și de ce? Mai întreb și de ce? Bă, Gabi, să mor dacă îți dădui stream snipe acum. Marș, coaie! Să mor! Te văzui și aveam armă! Și tu fusei primul pe care te Ia să-mi schimb eu skin-ul. Ei, bă, frate, schimb, nu mai pot eu, te fusei primul. Eu prins să iar mă acolo și gata, te bătui. Cred, dracu, nici nu te uita și pe ăla bun de veni fix. Bro, tu ai delay de maxim 5, minim 15 secunde. Minim. Care cu ai 15 secunde, că nici n-am delay. Poate doar de 2-3 secunde. Doamne! Hai, re, slabule, 3-0. Gata, băiți. Codul e pe privat, acolo pe serverul de Discord. Imediat în star match. Gata în star match? Bă, pe mine nu mă bagă pe serverul. Bă, pe nu te jurai, bă, Gabi?
Dar ce, te înjurai pe tine? Hai, Auziți? pleacă de aici. Auziți? Pa! Ești pula măta. Eu sunt speriat. Codul e pe server de Discord Mario Agent pentru că Bă, sunt Mario, 100.000 face, da? de stream sniperi. Și nu mai suport stream sniping-ul. Hai, mă. Bă, pe el nu mă bagă pe serverul de Hai, Discord. mă. Ali, ăsta e serverul. A, ăsta. Și ai custom code, ce? sub public. A, ok. L-am băgat, nu mă bagă, l-am băgat. Hai mă frate, și e sub public acolo, mare custom code. Uite, vi-l pun la server, stați, primul acolo. Solo? Ok. Da, vezi că poate îl vede Cătă. Pe frate meu iară deja băgat. Ia auzi, mă. Eu avea dinainte mi-a băgat. L-am băgat noi de start. Stai frate, că dăm acum. Uite, la 4 figuri. Unde ai, mă? Poți să-și ai stream snipe? Da, e posibil. Ok. Ia spune-mi asta de stop audio, să nu se mai dă nimic. Câteodată intră 9, câteodată intră 12, câteodată intră 20 și e bine. Tu care tilte tot? Păi eu pus ăsta de stream și tu tilte, dar nu frate, ce e? Fiecare unde vrea. Ce faci, bă? Bine, frate, uite. Plin de stream sniper în pula mea. Adică Mario. Și cu căcatul de vărmă. Să fii chiar așa nesimțit. Pula mea. Cercuie și eu să câștig un meci pe castă. Nu pula mea și vine la și îmi dă cu mare pump. Și mă spamează cu SMG-ul. Pula mea. Care mai dă stream pe ultimul jego și se moară familia dacă mai face de-aștia. Pula mea. Nu zic doar de live-ul ăsta. Pișpel. Live. De 6 persoane. Okay. Nu mai am activitate deloc. Lasă fie. Sunt departe de el. Eu sunt cu unul aici, mă bat. Ia uite-l și pe ăsta. Grig. GG. Eu, dacă îmi dai shotgun mai bun, eu sunt cel mai bun. Ia uite, un shotgun. Atât ai trebuie și lui răul. Hai. Nu ne batem aici o zonă că suntem puțini. Ce vrei, mă? El mă omorâi. Poate e jegos, Raule, de-i zici. Bă, da, frate, ne omorâm din prima, că nu sunt private ăștia. Bine, de fapt sunt private, dar degeaba, cu 8 player n-ai ce face. Dacă sunt private. Dar tot cu proștie, tot cu prostul ăla de vărmă și de Mario. Picai meci. De ce să nu fură ei codul, să nu găsească ei pe undeva?
transpiră cu ea. Nu se transpiră. Mario nu are ce să vadă camera de la Raul. Păi da, mă, dar nu să mai vadă următorul mesaj. Bă, mai bine joci cineva unul cu toți care vor. Nu vrea nimeni. E nesimțit Raul dacă face chestia asta. Vreau eu. Nu vreau mă nimeni în afară de tine, eroi să Rebecca Goia. Mersi mult de abonare, Tobiță. Raid by Răzvan. Iar prins mă raid de la Răzvan, 1337. Ia uite-i pe ăștia, mă. Mă, da, toți vin după mine să moară Veta! Uite cu e... Ca pe tine de retardat. N-ai cu e... Băi, ce? N-ai ce să joci, mă. În viața mea nu mai fac custom-uri. Uite cum mă spamează, mă, în ultimul hal, mă, și vine... Uite-l, mă. Mersi mult de abonare, Derix. Coaie. Raid by Răzvan, raid by Răzvan, mersi. Futu-ți bouncy un gât. Mersi mult de abonare, băieți, mersi mult. Vezi că nu-ți merge sunetul la jocul live. A, da. Hai, bro, că asta, mă. Până nu te auzi. Nu, frate, las. Fac asta, mor de solo. Și de două fie la cât. Primesc. Și joacă ăștia fir. Ăștia fir. Nu, frate, o să dau dacă joc doar două fir. Bă, deci m-am mutat de pe 4 pe... Bă, și parcă apăs pe shift-ul ăsta și nu vrea să... În sfârșit murim. Bă, da, ții bani dacă... Nu ții. Toți veți intrați pe serverul ăsta de Discord dacă vreți și eu... Să mor tu, că e... Asta mă privat. Păi... La turneu, da, de-aia îl schimbai ca să... Bă, păi m-a chemat atunci când a jucat Mongral cu Mitra. Da, mă râde. Păi, dar mai da stream snipe. Așa, pot să mă... Raule, unde e, bă? Ce pot să zic? Raule, unde e ăla? Bă, dar nu mai timp solo. Veți intra pe serverul ăsta de Discord. De acolo. Doamne, mă bate protul ăsta.
Tu erai ăsta. Doar n-am trasă. Nu ieși încă. Mamă, uite-te la atac, eu... Proaste mere. Ce mă muriți de la mere? Încă 2 like-uri, băieți, facem noi 30. Bine, mă, fac. Nu mai districți, nu putea să mă bă, dar toată lumea e pe stream sniper. Am făcut Răzvan. Hai că joc și eu să niște tomate. Exia, bună seara. Cine joacă custom dau peste 54, pe cine 1400, Am 2600. Câte? 2600 pe principal și pe secundar 100 și ceva. Te auzi încet. Ia zi, frate, cum mă arată. Mai tare sau mai încet sau mai încet? Dau cont, pardon. Îi faci de trios următorul sau Da, ceva? următorul o să fie de trios, următorul Custom Games. Nu revin. Dar suntem prea puțini, mă. Tot încet, mă, n-are cum. N-are cum să mă aud încet. Ia zi, acum cum mă aud. Bine, ar când răsari și nu moară. Ia uite-o la mă. Noroc cu tot atachii. Ajung și eu, dar nu dă contul ăsta odată. Intră, frate, pe contul tău. Că poți de pe orice cont să joci. Nu sunt conturi diferite. Am păcălit cu contul. Aia. Oricum cred că era free. Dacă te duci bani pe el, nu mai zic. Da, așa, dacă... Dar e sau te uiți? Păi nu știu, dar care mai e în meci? Dacă mai E tot fratele acolo... meu cu 2. Păi zile să se ducă, să se întâlnească undeva toți. Că n-am chef să stau atât, dacă ești de meci după. Bă, întâi se bate acum fratele meu cu 1. Hai bine, ai jucat creativ, că sunt prea puțini. Mă omorâ Mero. Doamne, că pula. Hai bine, ai jucat pe creativ, că suntem prea puțini acum. Cât suntem? Te auzi încet. Bă, cum să mă aud, frate, încet? A, te da neba, mori. Pe live te auzi încet, bă. E ceva din OBS. Cred și eu. Dar am OBS-ul la full audio. Păi nu știu că pe Discord te auzi perfect. E pusă și foc. Mă aud mai bine, băieți, acum? Aulu. Stai toți așa, stai așa. Stai așa. Masă, moară Jana! Ha!
Bă. Vezi? Mai bine? Bă. Vezi? Cui? Volt. Volt. Bun, trebuie să mă mai bine acum. Și că ești într-o minge de... Știi cum au dublu, știu. Că nu mă aud. Mă aud bine? GG atache. Mă aud bine? Cu ce lumea? Bă, nu mai văd! Bravo, Ataki! Ești bun, bă! Înțeles. Știu că mă aud în eco, dar nu știu Care e următorul? Ce următorul? De trios? Da. Trios cu fil, Trios bune? fil? Ce? Trios fil? Da, normal. Aștept codul. Pune repede, că nu se uită frate. Lasă-l mă să intre. Stai, e trios. Didi, poate jucăm împreună ca pe vremuri. Asta e codul, băieți. Sarmale. Dă-mi, băi. Nu știu care e. Înțeles, am făcut sarmale. Stați așa. Du-s unde, că mă aud ca din pâine. Băieți, acum chiar că trebuie să mă aud bine. Eu zic că mă aud foarte bine. Chiar cred că mă aud foarte bine acum. Ok, dacă mă aud mai bine, e bine. Tot așa. Ok, dacă mă aud mai bine, e bine. Ha, mă, că e cât de că bine, mă. Pe dracu. Nu merge, nu da start, pe dracu. Cum nu merge, mă? Merge codul, nu? Da, merge. Eu își merge, băieți. E sarmală codul, la trio. Da, merge. Trio Eu fil, sunt băieți. Băgareți voi prost, codul. Trio fil și sarmale. Te auzeai bine, mă. Bine. Mă mai bine acum? Mă mai bine acum? Da, Ia stați. Da, merge. Ia stați așa, mă mai bine acum? da, merge. Eu sunt Băgareți voi prost. Stai așa. Mă mai bine acum? Eu cred că mă mai bine. Nu știu, mă, ce am cu microfonul, sorry. Trio. Codul e sarmale la trio. Codul e sarmale. La trio. Primim 50 de euro PayPal donați. Hai că 50 așa. Hai că bani. Codul este sarmale, băiți. Gata, vezi că ți-am dat. Trebuie să faci aplicații de alea ca pe vremuri și Petre Wolf, tu ești cu noi aici la Căsămări? avem graci pe casă. Băieți, dați acolo un like, frumos un subscribe, să facem și noi, ia să vedem câți abonați am. 1355, băieți. 1355, nice. Am ceva din OBS făcut, scuze dacă mă aud așa. O să mă umblu eu la setter. Gata, bă, jucați? Deci, E gata tot? Da, Hai bă, dă start că așteptați. Gata, băieți, hai ești să jucăm. conectat. Hai să jucăm, mă, băieți. N-a câștigat nimic, bă.
Unde să pun telefonul ăsta? Ai PSD-ul adevărat. Unde? Dacă am intrat și eu. Ce să fac, băieți? A zis că... Eu plecat cu fratele meu. Ce zici, măi, rebelion? Salut, frate. Ne batem din prima zonă, băieți? De-asta suntem cam puțini. Hai pe aici, mai mult. Eu nu cred! Lasă Exter Turker, că nu-ți pierzi timpul la mine pe ăla, dacă... Și nu glumesc, poți. Nu cred, am picat cu ea. Ce faci, mă, Rebe? Mă mai știi? Vezi că mă vin. Nu știi că eu sunt? Chiar atât mă dezamăgești. Pe ce nume? Numele tău, ia zi. Wolf. A, Wolf? Ăla de-a fost la mine în echipă? Da, mă, dar am fost acum mult timp și nu mă mai știi de tot. Ba da, mă, te știam. Și s-a îngreșat vocea. Oh, mersi, m-a simt plasat. A venit cineva aici? Sper că... Hai! Coaie, futu-ți imnă în gât! A, himno, e clar. Futu-ți, mă! Coaie, iară-mi eu de la frati, tu Ali, Stream Snipe! Cam pe noi, Stream Snipe. Fără glumă. Cred că ești ăsta. Bă, mă auzi? Ali, vezi că... Respectă că mine. tot să-și ia bani, știi, nu? Aia sau tine? Băieți, dați-i tot Stream Snipe, dați-i tot Stream Snipe, Stream Snipe, Communication Abuse, Destiny Hero și dați aici Stream Snipe. Rebe, ai ieșit? Bă, dați report player, dați la Communication Abuse, dați la Hypno și dați Stream Snipe. Te rog eu, zi unde e, că ai dau zic clap. E în Paradise. O să nu... Dați... Report, mă. Dați pe report player, dați la... Nu pot să dau report, nu mă mor pe mine, de-aia dau bani. 15 ore când îmi dai în continuu. Mă duc pe frate, tu Ali. Bă, dar ce mă enervează că... Bă, Ali! Bă, da, am Ce? Vezi că și ia bani, acata, știi, nu? Poate să-și ia bani timp de 7 zile. Dacă vedeți un comando... Eu n-am ce să-i fac. Dacă el, dacă Stream Snipe în continuu... Pentru ce, că dați și necăcat? Ribamsi. Dar ce prost e Hypno. Bă, dacă te omor, nu-mi dai report, te Stream Snipe. Vezi că te auzi în chat. Iar coaie mă aud în chat! Ia vedeți, băieți, mă aud mai tare acum? Mă aud mai bine? Băieți, mă aud mai bine? Ia stați așa. Ia ce-ți văd să mă aud mai bine acum? Mă aud mai bine? Mă aud mai bine? Am revenit ceva ce s-a dat. A, nu, așa tot mai bine acum. E gravă. Ok, de microfonul ăsta nu se poate da mai tare. 2 secunde, băieți. Bun, sper să mă aud mai bine acum. Zbiară microfon că n-am ce face. Bă, ia stai. Ia să facem o comparație dintre acum și acum. Acum. Ia ce chestii cu aia. Bă,
bă, ia stai. Ia să facem o comparație dintre acum și acum. Și mascul ar să Marjana. Marjana, mascul Giana. Hai neamă. Băieți, 40 de like-uri, facem noi încă 5 like-uri, nu uitați să dați acolo un subscribe, facem noi 1400 de abonați, rapidos, nebunos, handidos. La fel. Aie, frate, fiecare cu ce poate. Fiecare cu ce poate, mă înțelegi? Mă înțelegi? Hai de la OBS, eu n-am ce face. Ia, stai mă, că văz eu. Opa, băieți. Băieți! Băieți! Na, bun, salvați. Cu e Toma la fel. Cel mai tare... Vel, cel mai tare Toma, am trece pe lângă mine la campionat cel mai tare. Și cu e? Băieți, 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 luați ușor că m-au prea tare acum, băieți, luați ușor. Este. Băieți, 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 luați ușor că m-au prea tare acum, băieți. Să mă rugăm aici că mă aud din congelator. Asta să dăm la 550. Bun. E mai bine acum, băieți. Hai să facem și noi, avem 35 de like-uri, hai să facem și noi 40 acolo. Avem 1356 abonați, hai să facem și noi 1400. Sau de stream mi-a apărut să moară Jana. Coaie, du-te! Bă, am nimerit cu Răzvan, 1337, am înțeles. Am înțeles, nenea. Ia să vedem ce se întâmplă aici. Bătălia dintre Destiny, Hypno, Anonymous 260 contra încă un băiat. Vedem că aceștia au câștigat turneul de 2000 de euro. Ești de meci și începe alt meci. Mai așteptăm și meciul ăsta. Că ai 4 playeri în zona asta să moară Jana. Băieți, scrieți acolo în chat ce faci, brother, te auzi mai bine. Da, știu. Ai făcut ceva advanced options acolo. Băieți, scrieți acolo în chat. Ești match sau nu? Bă, ești care se uită pe live să se ducă în Dusty. Dar de la 3-a zonă să ne batem solo, dai vreau. Și intră. Ăla chiar era foarte toxic. Salut, salut. Salut. Toxic, așa încet. Care e aici? Adrian? Nu, Adrian, nu, Adrian. E Just for Life? Nu. Cine știe? E Just? Hai în zonă, Sunt Just. Și care e Just? Că nu te știu. E un Just. E. Mai stai, nu ieși, mai stai, ieși, da, nu ieși. Ok, băieți, hai că nu ieși. Nu ieși, mă. Ești, nu trebuie. Hai, ești. Da, mă, dar trebuie să se bată băieții. Trebuie să se bată băieții acum, rapid. Bă, da, unde sunt ceilalți? Unde sunt ceilalți? Spuneți repede unde sunt ceilalți. Mario, deci tuta Mario e în Salty Springs cu teammate-ul lui. Salty Springs, duceți-o. Salticătă. Unul e la casa aia de pireați de lângă muntele de lângă. Nu ies, Mario. Gata, hai să lăsați să se bată și gata. Dar după aia o să mai fie unul. Lasă că vedem. Suntem altul. Dar oricum, nu știu, nu mai merita foarte mult să stai pe script, că nu ăla are script aici. Nu era atât de ce? Gata, au venit toți la bătaie, e ok, băieți. Să vedem care câștigă. Eu cred că o să câștige Hypno, că na, joacă bine. Mă faci bă, Ali, că nu vezi că mă bag cu... Ce naiba faci? A murit Hypno? Yes! Ce bine Dă-ți-mă la pare! 10.000. Ce bine pare că a murit! Sık, gata, sık.
Taci copilule. Că mă bat și eu. Ce fratele lui gata. Am o Roxana. Ăștia mai sunt. E mort. Ce face Adelina? Voi văzurați cum i-a lipit? Da. Am Adelin. văzut, da. Eu, frate. Ce faci, frate? Te-am întâlnit astăzi pe la școală de 2 ori. Bagă 2. Bagăm 2, da. Unde dai codul? O să-l dau pe chat. Codul. Nu uitați să vă abonați doar ca să... Ce? Știi ce e de făcut? Ce zici, mă? Nimic. Adeline, Hai, ce zici? sunt foarte cunoscut la școală eu. Te cred, Rec. Mersi mult pentru abonare, Dark. Mă vezi pe mine în toată școala. Ulfi. Avem 1357, hai să facem 1360, nu uitați să băgați codul acesta pe Item Shop, Supportă Creator, Enes Varjosa, Rebellion, nu e nevoie să cumpărați absolut nimic, mai țineți codul acesta pe Item Shop. Băieți, acum facem de 2. Custom Options, codul va fi Fortnite. Ăsta va fi codul, accept, play. Fortnite. Băiatul meu. Place, nebunule, știu că-ți plăceau. Ata, joci cu mine. Te urăsc. Bă, care-i codul? Fortnite. Nite. Totul mic? Da, Fortnite, totul mic. A 2. Da, 2 fir. Băi, 2 cu fir sau 2 fir? Cu fir. Fir. E fir. Era Gata, băieți, hai că suntem mulți pe live din câte văd. Bă, unde scrieți mă codul că sunt mai prost eu. Haide, gata, Fortnite. Dar e ok și Rebelion nu da start, că am întâlnit probleme tehnice. Hai repede. Imediat, că sunt și cu speed. care a întrebat cum să bagi asta în codul? Nu eu. Intră și se repina pe spectați. Bă, Wolf, că-ți place. Ai, știu zi, dă-te drăc eu. De unde ai mai luat și contul ăsta? Gata, băieți. Da. Dăm restart? Da. Ok, gata, hai să jucăm. Bă, nu aia. Hai să vedem. Dacă nu mai, dacă e bun. Hai că suntem mulți și pe live și pe Discord, e bine. Cred că intrăm vreo 20 și ceva. Peste chiar. Vreau cu care să vorbească. Intră maxim 15. Maxim 15. Suntem 20. Bă, ce asta, mă? Hai că e bine. Cu cine sunt? Sunt cu Knight Marmelin. Eu sunt singur, să moară Jana. Ești singur? Da. E cineva rară și de aici. Băieți, fără stream snipe, ne batem din a treia zonă, băieți, din a treia zonă ne batem. Da, Doamne ajută. Când a început a treia zonă, sper să nu dați stream snipe. Wolfule, trece privat că te preznesc. Bine. Hai frate, salti. Vedeți să nu vă luați stream snipe, că îi se răsp pe live salti. Stai așa că... Ai cu sketches aici. A treia zonă, bă. Ne batem doar din a treia zonă. Eu sunt cu Pedi. Bă, să spuneți și voi când e a treia zonă. Dacă trage cineva după voi, trage și voi în el. Bă, tu ești panicat prea rău. Ne batem la treia zonă? Da. Da. Bă, și eu sunt panicat. Mai e cineva în salti? Nu știu. Vino aici dacă. Vedeți că sigur o să mai tragă player, cred eu. În fine. Vino ia. Bun. Yeah, mai spam pe chat, ia. Sunt 20, băiat. Sunt mulți. Mulți romani într-un meci.
2 P90-uri legendare. Ia veniți, mă, băieți aici. Ia veniți. Hai, care îmi dă stream? Să mai faceți, trebuie. Ia uite ce am aici. 2 tunuri. Cenzura. Lasă-mă cenzura, las. Ne batem din a 3-a zonă. Dar poate mai bine simțiți din ea de... Eu doar atâta le zic să nu se pună cu mine, că înainte ăsta zice multe. Înainte-urile, scuze. Și zic. Bă, băieți, vreți ca mine să avem program? Gen de dimineață o să facem customer cu abonații, ce ziceți? Hai că eu vă las cu mine întreabă, ok? Băieți, mâine de dimineață să facem customer, ce ziceți? Facem mâine de dimineață customer de alea blană. Squad-uri, fill-uri, nebunii. Ce ziceți? Da, de dimineață. Ia uite-i, mă. Trasă ăla, al omoră. Super. La cât? 10, nu. Probabil 10. De la 10 la 12. Hai, ce mă mare frate ăsta. Nu știu, frate, că stai calm că nu sunt toți care e săi. Să vă feriți de playeri. Pentru că toți trag. Bine, majoritatea. Ăștia care vor să facă pe deștepți trag, ca să facă share kill, da? Uite-l pe ăla, mă. Vă omoară Marmelin, mă. Doamne. Bă, Adeline! Bă, care Just Be O și Marmelin? Așa, mă... Dacă trag în voi, trageți voi în ei. Bă, ce să fac, mă, că să rădui pe mine cu dălea. Cum se numește? Cu dinamită și... Dai și tu la dinamită, exact. Păi omoare, dacă traseră cu dinamită pe tine. Mă omorâră, că mă spamară. 2 deodată. Just be stupid. Și Marmelin. Marmelin e prostul de Adeline. Ah, am înțeles. Da, Adeline știe pe Adeline. Da. Văzut pe frate. Bă, mergem peste ei? Nu mergeți, mă. Zile să, dacă nu trasă în ei, să nu tragă în ei. Nu să mergi. Nu, zi să nu mergeți. Aie. Să nu mergeți pe ei. Da, mă, să crezi că stau eu acum să ne bată ăștia pe zici. Auziți? Păi da, nici nu traseră după ei. Ei se duc și o să moară, pariu? E alt server de Discord? Lasă-i, mă, să nu, se e ducă. același. E același. Duceți-vă, mă, se duce spre zona de deșert. Păi cine se duce spre zona de deșert? Marmelin cu... Păi eu sunt în Paradise. Ah, du-te că e acolo, lângă... Nu, mă, că eu nu trag. Atât ai trebuie să tragă mine, că am mare pinete. E același server de Discord. Păi văd eu spre zona de deșert pe acolo, pe la retake. Bă, dar Marmelin ăla este. E lângă aia unde s-a minat, știi? Lasă, că n-are voie să... Ah, clar, așa. Poate, pot să-l bat așa. Deci și tu să le terminat pe acest. Nu se uite?
Mai și dansează de după la cât era tot. Rapid era tot. Se învârte în aer ca prostul. Gata, gata. Ora. Da, mai e unul. Poți să vii să-mi dai revive? Ce bine îmi pare ta că murica ta. Vezi că-i dă revive. Era aia la deminat. Stă ia pot. Bine, revive, revive. Merge repede. A câta zonă e asta, mă? Ia miniurile, poți să le iei? A câta zonă e? Hai, în zonă, direct. Bă, tifiu, tu știi marme. Nu e el. Marmelinia de lin. Da, mă dau 19. Bă, aeroblac e și încă unul, vezi, uita. Partea nașpa e că pierderea mila de cauza pușilor. Mergem aici la pirați. Asta e a doua zonă. Asta când se termină sau? Mai tragi. Acum e a doua zonă. Când se termină a treia. Asta acum e a doua zonă, după ce se termină zona asta, vine a treia. Ia auziți băieți, după ce se termină zona asta ne batem. Da, după. Bandaje aici. Ne batem? Nu, după zona asta, după ce se sfârșește zona asta. Nu pot să mă... Îl lăsă arcul, gata, că oricum nu știu. Vine ăștia pe mine. Ali, zic că dacă văd un skin de fată din aia, cu părul albastru, să nu dea în el. Deci dă-du-te altul și pe... Sunt pe la Dusty Divot? Ei. Sunt lângă Salty. Ia taci. Cam player, taci. Da, sunt solo. Sper să nu mă omoare. Salt. Băi, nu da. Just for Luci. Hai că nu dă. Și? Paddy. Ok, hai că ei nu dau. Hai că n-asta. După asta tot până la a treia zonă faci? Dacă semnă așa de mult, da. Bă, eu zic să nu mai faci mă. E așa că nu se riscă. Păi da, le da și decât să rămână vreo 3-4 în ultima zonă. Unde te bați? Când s-a terminat zona asta într-o minut jumate, încep fighter-le. Bă, dar eu nu-mi dau seama unde erau ăștia. Cum veniră? Veniră pe jos sau? Ce cu aero Blacky? Nu știu. Păi? De ce mă întreb? Să mor tu, că mai... Câtă nu venea a treia zonă. Păi da, dar ăla trage după.
În 5 secunde vine și a treia zonă. Toți ne băturăm, toți 6 după noi fără. Sau ei după Da, dar acum vă puteți bate. Rebelion? Da? Eu am făcut serverul ăla să faci customer acolo, frate. Da, frate, dar vă zic că jucați voi customer acolo. Păi nu mai face customer-urile, să nu să vii să faci. Cum? Ți-am zis ție să vii să faci, nu, că ea nu mai ia. Păi nu am văzut mesajul ăla pe care mi se tu. Sau ce mesaj? Da sau nu? Da, da, avem la voi pe server. Ăsta e Marmelina? Ia, Ali, lasă-mă să mă uit. După meciul ăsta, mea. Uite, nu e eu. Uite-mă pe ăla de acolo, ia uite-l. Dă-le banul just B8 și Marmelin. Văd după. Vedem după. Ne mutăm pe alt server după. După asta bagi 2 iarăși, vedem. Mama, să mă Jana, după mine să tragem continuu. Bă, dar nu mă mai urmăriți toți. Gata. Nu se moară așa, bă! Uite-i pe ăștia, mă, cum mă urmăresc. Nu mai... Cred că nu mai am deștept aici. E clar. Big, big, big. Ei sunt buni și mine. Nu mai știu unde sunt. Doar dacă se uită pe alea. A, da-i trebuie. Vă rog, eu nu mai dați stream, n-ai mă. Că e urât. Uite-l. Uite, frate, ce-ți face dintr-un stream, n-ai vezi? Mă înțelegi? Aici următorul văd pe boltul ăla sau star, cred că mă mor. Ba da, plec pe ăsta. Deci custom, da, fac custom, și nu joc. Da, și joc. Dacă zici tu așa. Customul de abonare Xenis. Unde dai parla? Parla o dau pe un server de Discord pe care o să dau după acesta. Nu știi ce mă deci. Salut!
Reușești cu abonații? De jocați nu cu abonații. Ok, gol. Voi vorbiți despre anime-uri și eu nu știu, nu m-am uitat în viața mea la un anime. Să-și folosească și el materiale. Dar să rămân și eu aici. Gata, am intrat pe server. Și mai e încă unul pe care o să-l dau după. Nu mai facem pe serverul ăla. Poate mai am de sus, aoleu, ăla are racket. Mă duc eu zona. Sincer. Ma. What? Am luat. Coaie, m-a rupt. Unul din spate, unul din față să moară Jana. Strâns, n-ai pot ce face din nou. Mai spectit? Bă. Da. Ah, ai murit? Da, murim. Ăsta e serverul de Discord, băieți. Intrați acolo pe serverul ăla când închizi live-ul, nu știu, la 11. Intrați pe serverul ăla de Discord, băieți. Și mergeți la meeting acolo. Haideți. Bă, toată lumea pe serverul ăla pe care îl trimis eu pe live și mergeți la meeting. Toată lumea pe serverul ăla pe care îl trimis eu pe live și hai la meeting. Salut. Ia zi-mă cu sarte. Să-l dau mai tare că de-abia la urmă. Deci poate nu te-a pus urile pe aici, că am urechi, da? Bă, Rebelion. Rebelion. Aștept să fac cod de suportă creator, te rog, cam 1000 de abonați, te rog. Păi, cum să te ajut? N-am cum să te ajut. Bă, așa ceva, bă! Care-i zbierăm? Nu puțin pe privat, Rebelion. Am închis live-ul la 12, la 11, nu închid. GG SPD. O dă mesaj la pe Epic Games, pe mail, la supportă creator. Uite puțin, te uiți, da? Mai rapid, hai. Uite, vezi? Băieți, intrați pe serverul ăla de Discord, da. Am pus aici astea, am pus mă și aici, ce să pun, uite aici? YouTube channel. Păi așa. Aici am pus. România, aici la regiune am pus. Și așa. Summit. You must... păi și pe aia. Eu și pe aia. Care asta? Da. Și fă-i... nu. Cui? Sus pune numele de la YouTube channel, pune numele de la YouTube canal tău, nu știu. Poți? Da. Și acum ia du-te jos. Păi nu mai mă, pune doar numele tău. Băieți, intrați pe serverul de Discord, 2 secunde. Intrați pe serverul ăsta de Discord și toți la meeting. Nu-ți merge? Nu. Coaie? Paralizat? Te găsești?
Toată lumea pe serverul ăla de Discord. Și mai vin și eu la meeting acolo. Codul. Vom face de două. Două fil. Codul va fi... Hai acolo pe server. Ce fac cu asta? Uite puțin aparte. Ia. Uite, iar pune-l pe canal la descriere, la descrierea canalului. Codul va fi 1897. Așa se văd. 1897. Accept, două fil, băieți, două fil. 1897. Cât mai ții live-ul? Îl mai țin până ora 11. Merg ora de râderi. Care-i codul? Ăla-i codul. Două pălăsă, da? O să facem de două fil. Băieți, uitați să dați ca un like, faceți noi 40 de like-uri. Intră canalul meu. Despre. Deci la despre. Personalizează canal. Ăla-i codul, da, ăla-i codul. Da. E terminat. Du-te înapoi, citește ăla. Start, imediat, mai așteptăm puțin, băieți. Codul ăla. To your profile, we will, stai puțin, send an email with your... Trimite email la creator support acolo, around Epic Games. Nu merge, nu merge. Eu trimis mail cu poză că el a pus două fil, băieți, 1897. Poza care l-a pus, îi dai link-ul de la canalul de YouTube și... nu știu. Nu știu, frate. Vezi tu acolo. Merge, bă, băieți. Hai pe server acum. Merge codul, băieți. Hai, Pidi. Așa, bravo. 20 de persoane pe live, salut, băieți. Bine ați venit. Care-i codul? 1897, băieți, este codul. Vă merge o codul? Eu nu l-am pus. Ia stați, mă. Nu mai merge acum, 1, 2, 3, 2. Care urlă microfon? Codul îl schimbăm, 1, 2, 3, 2, codul. 1, 2, 3, 2, băieți. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2. Două fil, mă, că cine știe unde dă durați voi la solo de nu vă merge. Eu joc mai ăsta că se deschide PC, ok? 1, 2, 3, 2, da, 1, 2, 3, 2. Ne-ai băgat, Luci? 20 de persoane pe live, să băieți. Hai, încă un like, facem și noi 40 de like-uri, GG. Câte subscriber-uri avem, ia să vedem. Câte subscriber avem? 1300 cât? 1360, nice, băieți, încă un subscribe, facem și noi 1360, avem 1359. Bă, știi cine te omoară, da? O să pun ăla de stream undeva. Mail sau eu. Hai tu, Can, că o să pun ăla de stream undeva. Tu fii calm acolo. Băieți, nu uitați să puneți codul ăsta, Item Shop, Support a Creator, NS Bargesta Rebellion, Accept și asta e tot, băieți. 1360, nice, mă, băieți. Nice. 43 de like-uri, facem și noi 50 dacă e. Gata, dăm start? Hai că Nelly Candy. Dăm start? Cea mai bună. Dăm start, băieți? Dă-i mă Nelly Candy, Spooky Jackson la față. Dă-i start, hai. Bun, NS Bargesta Rebellion pe shop. Pentru 1000 de ani de noroc să mă arăjăm. Hai să jucăm, băieți. Nu ne batem din a treia zonă, please. Nu ne batem din a treia, ne batem din a patra pentru enemy. Așa ai spus și pentru abonare, David, din din 20 până în a treia zonă merau 10. Da, mă, că trebuie să fie mai mulți acum, nu 20. Acum trebuie să fim 30 minim. 25 suntem. Suntem 25. Așa că mai intru, opa. Păi înainte eram 20, beat. Deci ne batem din prima zonă sau nu? Nu. Ne batem din a treia zonă. În ce grup de conf ești, frate? Uite aici, vă dau serverul de Discord. A treia zonă, da? Când a început a treia zonă, băieți. Asta e serverul de Discord. Dar nu știu să număr, să-mi ziceți când. Hai, mă, da pe difan, pa. Încă 7 like-uri, băieți, facem noi 50. Salvansi? Rebelione, ce faci, frate?
Bun, unde mergem? Aici mergem. Încă 7 like-uri, băieți, facem noi 50. Ce cum e lui ăla, mă? Salut, Jones, salut, Jones, ce faci, Jones? Just for Luci. Bă, că mi intră ăsta. Ok, hai să luăm arma de aici. Frumos, elegant. Bă, că n-aveți 3 sniperi. Stai că nu. Se va ăla de sniper. E, băi, ne bat, băi. De ce omoară ăla din prima zonă, mă? Ne bate din a treia. Bă, care omoră, mă, din a prima zonă? Bine că l-omorâ rău. Nu vă omorâți, mă, ca... Oh, mă, e clar. O, eu nu sunt acolo, cine știe de crezura aia că sunt eu pe acolo, de venire. Unde vă duceți, mă? Păi toți sunt Loot Lake, când scriu în chat aici, eu sunt Loot Lake, că mersi Loot Lake și mi-am handicapat în mine. Bă, cred că toți ziseră că eu sunt în Loot Lake, nu sunt băieți Loot Lake, eu vă spun de acum că nu sunt Loot Lake. Sunt undeva în afara zonei, nu sunt în zona, cu mult în afara zonei. Păcat, mă, păcat. Că aveam așa comunitate. Că avem comunitate bună, mă, dar nu înțeleg băieții. Vor kill-uri, mă, ca să dea amar pe live. Păi ne băteam din a treia. Nu sună bine, nu sună bine. Repos, boss. Mini aici dacă îl vrei. Medkit ai? Pump albastru, hai că-l vreau, băiat. Hai băieți, ia veniți pe mine aici. Mergem în zonă și fix când am dat în zonă atunci mi-am scos și eu ăsta de snap. De fapt îl scot în vreo 2 minute maxim. Nu ne bate, mă, nu vă bateți. Dacă vă trage cineva, voi trage și voi în el. Ai ceva mașină pe acolo sau mergem pe jos? Hai că nu e așa departe zona. Da. Ok, mergem pe ăla. Dar oricum era aproape zona, puteam să mergem și pe jos. Bun, băgăm de stopul. Se dă și de supă. Bă, dacă îi faci pe oameni proști, se supără. Păi dă și mie... ok. Conduc eu sau tu? Ok, stai așa, mai am și materiale. Bă, tu ai materiale, stai așa să luăm materiale, că tot aveam mașină. Să mor. Haide! Hai să luăm piatra asta de aici, mă. Că avem multă piatră aici. O, păi avem aticau, nu? Are verde aici dacă vrei. Are
Acolo, lângă lemn. Hai să mă fac și măcar 300 cărămidă și gata. Asta e prima zonă, nu? Da. Da. Mai prea ne bate. Hai, gata? Așa, mai ușor. Fugi, gata, fugi. Uite că iau aticau și am fugit. Hai de sparte, cum ar nu mai iau. Scot asta de stream snipe sau mai ales? Cum vrei. Mai bine să ne atingem în zona. Ok. Saltă-ne. Bine că se au sunete, da. Hai să facem și noi 50 de like-uri, băieți. Încă 6 like-uri. Haide, mă dai tu acum un like. Încă 5 like-uri și până afară de altul și gata. Am făcut și like-uri. Mă, de ce sunt 39 HP? Zi, bă! Un live falling? Sau trase unul după noi? Că citem chat-ul. Original, ce mă... Hai să luăm metalul ăsta de aici. Poate îmi pică și mie miniuri. 39 shield. Bă, fix miniuri, să moară Jana. Vrei medkit? Nu, că am miniurile. Păi, le iei tu toate miniurile și eu medkit-ul sau facem invers? Da, dă-mi fa miniurile. Băi, ATV-ul! Ia miniurile! Scotește ăla de simț, mai prima dată scot. Stai așa să ajung în zonă. Că pus să rămân snobii noi. Dă medkit de aici, să mă arăjana, fii atent. Medkit. Hai că medkit așa. dă eu medkit-ul ăsta. Bă, spre aici. Am văzut eu acum. Da, spre Stai, aici. așteaptă, ho. Hai că mă bug și piraterii. Păi nu ne batem, bă, nu ne batem. A, nu ne batem, da, stai. Uite, e acolo. Gata, băieți, acum l-am scos. Asta e a zona. După acum vine a doua. Gata, l-am scos. Da, ce băieți. Dacă încep să trag... Băi, nu trage, bă, trage. O piratat. Băi, adi, uite-te tu la ăla. Bă, s-a moare pe piratat. Eu nu de Coaie! Copiratat. Coaie, nu se edita ăla. Copiratat. Dați-le stream snipe, vă rog eu frumos. Dați-le stream snipe, Aerozova și Aeroblacky fix aici sunt. Care e aproape de locația asta să-i dea stream snipe, să le dea stream snipe. Exact, să le dea stream snipe, da mai spui. Bă, mai sunteți în viață? Copii de 3 ani. Pe unde sunteți? Eu sunt la... Dați-le drept. Lava acolo, nu la vulcan, jos la lavă. Sunt unii care ne omorără și care vrea să le dea stream snipe. Da, îi văd, dar trebuie să ne mergem zona. A, uite, se poate cu unul. Toată lumea repede pe ei. Băi, dați-le stream snipe rapid, vă rog eu. Indiferent că muriți în zonă, n-aveți niciun medkit, fuck. Încercați să fugiți și spre zonă, dar încercați și să nu vă omoare ăștia, că n-am chef. Spate! Să nu te omoare.
care îi omoară pe ăștia, bravo lor, frate. Numere pe ăla Bedic. Omoară Jana. Haide, mă. Mă încercă Răzvan 1337. Bravo, mă, Răzvane. Lasă, frate. Unul-i mort. Stai tu, calm. Și unul fuge. Stai tu, calm, bă, băiatule. Bravo, mă, Răzvane. Jucași bine, mă. Jucași foarte bine. Las că moare în zona. Da, deci, Răzvane, dacă îl omorâși pe ăsta să mori, ești zeu. Ești zeu. Răzvan! Eram 1v2. Ia, frate, jucași bine, bravo. Mai coaie, nu, mori în zonă. Dați-le stream snipe. Care puteți dați-le stream snipe? 9 HP, are 59 HP, ăsta e un hit, e mort. Unul celălalt are 39. Haide, mă blochează, ai lag, fă ceva. Nu spică niciun, îi spică mare puș. Ha, fraiere, miniuri, ha. Mor, ce prost. Avea chem fără ăla, cu fraier. Te m-a ajuns în zona. Care poate să le dea stream snipe-ul. Toată lumea, toată lumea. Oamenii ăștia au murit din prima zonă, mă. Infecție. Încă 5 like-uri facem și noi 50 veți. Da, uite cum construiește Smarjana, cum construiește ăsta. Da, asta e, frate, n-aș frate asta în game. Asta. Toți ratații. Ai, deci dacă îl omoară, ar fi zeu. Omorâți-vă, omorâți-i. Mamă, are o zova. Hai, băteți-vă toți din zona asta. Hai, Brecky. Sper că mori. Meciul ăsta. Era cât mai rapid se poate. Au muriți. Da. Ăștia au rezolvat bugul ăla și tu cu spectator, că rezolvă ăștia un bug din alt bug. Acum se pune pe mijloc. Hai că moare Zova. Hai că moare. Hai că moare, hai că poate, poți. Bine, o 2 HP, 2. 2 HP, 2. Hai că yellow, 2 HP. Hai că poți, e 2 HP, yellow. Fuck. Nu mai are materiale, mai are 200 în total. 300 mai are în total. Bravo, mă, bine, mă, Just for Luci. Bine, mă, pro player. Just for Luci, cel mai bun player din lume, să moară așa. Just for Luci. Băieți. Care vrea să spameze acolo cu Just for Luci, respect, copy-paste. Deci, genial, frate, omul ăsta. Mersi, Just. Chiar apreciez. Sper să nu mori. Bă, Just for Luci, ești bun, mă, n-ai ce așa. N-ai cum să te pui cu... N-ai cum să o dai cu mine, ești nebun. Așa se aduce. Respect. Respect. Pro player. Își ține de high ground ca băieții. Nu e jegos. După ce mod bagi? Nu spamează, nu campează. Ăla a murit de la Gridfall. Îți iei stream snipe și acum pe ăștia să mă omoare. Și cum îi pui pe ăștia să mă omoare. Hai, frate, dacă tu vrei să-mi dai stream snipe, las. Hai că poate, mă, Just. Hai că poate Just. Se poate cu Just, mă, băiat. Ei, na. Uite aici melodie Blanau pentru Just for Luci. 2 secunde să-i băgăm aici o melodie. Băgăm Just for Luci o melodie. Cred că mai joc un meci după asta și gata, am ieșit. Ia uzi, băieți, melodie pentru Just. Ia uzi. Stai așa. Hai că mi-a dat cred joc. No. GG, bă, mare. GG, mare. Hai, Just. Și altă dată. Ia uzi. Pentru Just. Ia uzi. Ia uzi. Pro player, by the way. Da, pro player.
Nu știi să mai editezi, Marius? Hai că poți, Marius. Cam așa e cea Luci, just for ce Marjana. Marjan. Ia-o Boba, iubite. Uite, bă, Boba, spus. Încă 5 like-uri, băieți, încă 5 like-uri, facem și noi 50. E 360, nice, Nina, nice. Salut, Pamam! Salut, bă. Bă, bine a jucat-o, Luci. Bă, băieți... Zova-i terminat rău. Bă, băieți, după meciul ăsta, nu închid live-ul, dar o să mă joc la arena, la solo, că am nevoie de puncte. Care mai vrea, intrăm în același meci dacă vreți. Am nevoie de puncte rapid ca să mă calific și eu la turneul ăla de mâine. Da, eu da. Nu mai faci și meci. Băi, bă, Rebelion, intră cu Pump la duo și eu cu Luci și intrăm în același meci. Intru eu cu tine. O, băieți... Intru cu Pump, uite că e cu mine pe apel. Rebelion, uite pe Discord, mă uit acum. Ce? Uite că ăsta n-are nicio treabă cu jocul. Cine n-are nicio treabă? Mariusica asta. Lasă-mă că joacă bine cei. Măcar miniorile să-și dea și el. Mariusică, dă-ți miniorile, bă. Hai să hai că joacă bine. A jucat și el. Ia uite pe Mary Marauderul nostru în acțiune. Arojan. N-ai, bă, ăsta... 200 plus puncte și... Dai cu Florin să mă iau, că nu. Și am 200 plus puncte, Răzvane. Luci. Joc cu cine intră primul în party, la arena, la duo. Numai cu ăla joc. Da, pe Bagă aici. Ce vorbele să omoră singur. Bagă arena. Păi eu n-am ieșit, eu mă-i băgut. Hai, Florine, nu mori, mă, băiatul. Marius e căpuța mică, bă. Nu mori, Florin. Rebelion, mâine mai faci ca asta? Florine, atât a fost cu tine, frate. Hai că cu Mary Marauder poți să-i bați pe amândoi, vă spun eu. Hai, Florin. Hai, Florin, că poți. Hai, Florin, hai, Florin, hai că... Hai, Gigele, că poți să-i omor pe toți. Bă, coaie, Zova comentează rău. Răzvan. Plec el la bă. Dacă nici nu auzim de 3000 de ori. Bă, Rebelion mâine la 10 nu pot să intru pe live, că plec la meditație de la 10. O să mai fac un live. Ba nu. Dimineața cred că o să facem premieră. Mâine dimineața o să fie în premieră, băieți. Mâine dimineața o să avem premieră de la ora 11 dimineața, premieră sau de la 12 sau de la 1. Vedem noi. Pe ce premieră? Pe YouTube o să fac eu o premieră cu un episod. Ce episod vrei să facem? Eu la 12 vin de la ăsta. Ce episod? Hai că da. Hai că da, așa puțin. Băieți, dați-mi toți friend request, e Rebelionul tu mă cheamă. De așa? E Rebelion. Dați-mi friend request acolo. Accept cererile. Și cine intră primul în party cu ăla joc. Deci cine intră primul. Dați-mi rapid. Setter locker. O să fac video despre lockerul meu, să mă oră Jana. Cât am dat pe el. Rebelion. Ia uite ce ideea, da. Rebelion. Da. Îmi dai moderator. 20 de persoane, salveți. Care ești tu? Pedi? Pedi. Uite-mă, pentru că ai fost activ, îți dau să mai scot de moderatori. Re. Ce re, mă? De ce amândoi re? De ce amândoi re? Nice, Pedi. Uite și lui Junkie, că și el a fost băiat cu minte. Adevărat să fie. Junkie bea de treabă să omor. Să moară Jana. Respect e Rebelion. Pe chat. Codul. Nu mai băga niciun cod, băieți. Customer-urile o să le anulăm. Hai că eu ies. Hai că eu ies. Ok, salut. Customer-urile o să le anulăm.
Cine intră primul în party, stați așa să acceptăm toate cererile aici. Care intră primul în party dintre voi toți, să moară Jana, dar să nu-mi dați invite-uri, că n-am chef. El să nu dați invite-uri. Care intră primul în party, cu ăla joc 2 meciuri la rând, să moară Jana. Ba nu, o să joc un meci cu fiecare. 2 șanse aveți. 2 șanse aveți să intrați în party, ok? Bun. Luigi, hai pe 2, O să dau... nu deranjăm pe rebelion, că se joacă. O să dau party pe public în 3, 2, stați așa să acceptăm la toți băieți. Să acceptăm la toți, că după zic băieții că na. Încă 4 like-uri facem și noi 50, bun. Hai 20 de persoane pe live, încă 3 persoane. 1360 de abonați, nice. Bun, hai să dăm party-ul. Mamă, să moară Jana, friend request-urile cum cont. Bun, hai să dăm la beat aici. Nu, aici. Avem ceva beat aici? Da, avem beat. La beat, băieți. Deci la beat o să pun, da? Bun, hai să vedem. Să fii băiat cu minte pe unde te duci, să oferi respectul tău la fiecare. Nu contează. Ascultați aici beat. Stați așa. Am făcut win. Păi frate, dacă ai codul NSBarrel Rebelion, mereu faci win. Dacă ai codul ăsta pe shop, poți să faci win, frate, cu 20 de kills, să moară Jana. Ia uzi. Ia uzi. 3, 2, 1 și... Hai băieți. Nu, bă, ești mă afară ăștia, bă, Nick Ramokame. Hai băieți. Nick a venit, au toți, după mai aveți o șansă, Atachi și Răzvan, cine mai vreți. Nick afară. O șansă după meci. Bun, hai să jucăm. Să scoți custom mode dacă ai. Ha, mă, băi, să jucăm aici, facem 225 cu Pedi. Păi și sper că de la 225 de puncte se pune eventul ăsta, nu? Cu gen Fortnite World Cup, nu? Se pune, nu? La 225 de puncte, că așa am înțeles, că din divizia 6-a, acum nu știu. Ce cod ai pe shop? Nick Ramokame. Vezi că ai custom codul, scoate-l. Salut, ci că n-are microfon. Așa, bun. Ce cod ai pe shop? Scoate cod shop-ul, scoți dași? Da. Ok. Da. Să moară Jana. După meciul ăsta, vă mai dau o șansă să moară Jacksana. Mai vorbesc cu niște prieteni. Merge în tilted? Acum, cred. Să vedem. Bă, dar cu 4-3 e prea ok, mă. Aolo, cred că mi-au bani, că joc cu 4-3 la divizia aici. Ce rezoluție ai? Rezoluție, joc pe consolă. Și n-ai niciun custom cod? Stai că verific. Nu știu, nu mi-l scoate, tot așa rămâne. Ești, fii atent. Ba da. Și că n-am voie la turnament cu 4-3. Deci nu. Fii atent, ești din joc, reintri pentru că e bug și ieși și eu și în bug 16 pe 9, Nick Ramokame. Bă, țineți-l minte, băieți. Hai. Da. Stați așa, băieți. Avem o problemă aici la interfața sonică. Că știu că se primește bani. Am auzit și eu. Știu că tu mai minți în orice clipă, dar știu și eu că se primește bani pentru asta, deși întrebai. Salut, Luca Gabriel. Have data, local, Fortnite, game, saved, config, Windows client, properties, read only, apply, from game user. Am ieșit acum intro, ok. 1900
1920 pe 1080, 1920 pe 1080. Save. Properties. Read only. Apply. Ok. Ieșim din asta. Bun. Bam. Nvidia Control Panel. Cât mai ții live-ul? Țin până la 11 cea. Meciul ăsta și încă unul și gata. Băieți, am închis și live-ul. Naiba, facem live de 3 ori jumate. După live nu joc și nu mai joc după live. O să stau că sunt foarte obosit. Mă trezesc mâine pe la un 8, 9. Să fie frumos. Mâine mă trezesc pe la un 9 jumate. Să mă trezesc pe la un 9 jumate. Cred că la cât mă trezi eu, băieți. Că tot așa, știi cum zic? Ia să ieși din grupul ăsta. Bun. Când mai țin live-ul, am ieșit acum intru după live joci, nu. Eu sunt Nick Ramocame, ok? Fortnite Launch, dau seama, cum se vede cu rezoluția asta. Bă, băieți, știți cum se zice? Bă, când ești pro player, joci cu orice rezoluție, frate. Cu orice, absolut orice. Ia să mai schimbăm și ăsta și să-l punem fără stream sniping. Bun, punem asta pe fața ei. Să mai bine. Păi, deci, acum să moară Jaxana. Fenomenal joc. Deci nu mă trece unul la Fortnite să moară Jana de acum pe 1900. Bă, poate mă învăț cu 1920 pe 1080, mă. Bă, ar fi bine. 4 like trebuie să facem și noi 50. Hai, dați acolo un like, vă rog eu frumos. Să rămână. Dacă puteți da acolo un like. Bun. Hai, Fortnite, hai. Launch Fortnite, băieți. Stați așa că e loading. Ce la gala. Ok. Nick Ramocame. Ramocame. Ajungi la custom? Nu, o să mai fac mâine, dacă vreți. Mâine după amiază o să fac customer. Nick Ramocame, Nick Ramocame. Hai, Ramocame, intră pe joc, bă. E cu nu. Ce avem pe aici cu nu? Nu. Nu te văd, băiatul. Intră rapid pe joc, că eu nu te văd. Dar se vede cam urât, mă. O, pe live se vede chiar ok. Mă, dar de ce pe live se vede ok? Din pe live zici că e rezoluție 1080 pe 1080. E foarte îndepărtat. A, ba, nu se vede, mă, că 1920 pe 1080. Se vede, se vede. Nu. Hai că n-am timp. Hodajeu Nicolas. Hai repede. Nick Ramocame. Hai că vreau să-mi fac punctele. Dacă nu mă joc la solo, băieți. Mă joc la solo după. Dacă nu intră Ramocame. Sau încercăm cu altceva. Hai, Nick Ramocame, hai. Uite-l pe going aici. Full. Nick. Eu stai să intru că băgai 16 pe 9. Hai, băieți, rapid, rapid, băieți, rapid, rapid. Că văd că hodajul nu mai e. Hai, repede. Băi, ce-mi place skin-ul ăsta, să moară Jana. Skin-ul ăsta, ba nu, nu skin-ul ăla. Skin-ul de fată, e bun. Skin-ul ăsta, nice.
Dacă se întrerupse live-ul, dați refresh. Dacă mă audeți, e bine. Mă audeți. Dacă mă audeți. Dacă mă audeți, să mă urjana. Dacă mă audeți. Să-mi bag piciorul 100%. Haide, băieți, haide. Refresh. Dă-mi invite. Dau party pe public. Cine intră primul ăla e, bravo lui. Hai, apply. Nu s-a întrerupt, la mine s-a întrerupt. Ce faci, mă? Hai, taci, joacă acolo, băiatul, că te sparg. Bă, ce căcați de cu rezoluția asta, să nu mor eu. Da, chiar e. Deci că o să facă fof ca pe Minecraft. O să-ți faci tu rezoluția ta strici. Ba piciorul, toată rezoluția strici. De la cap la coadă, să mă arăși Roxana. Pe cea mai strici o bag. Da, într-un fel e bine. Deci, într-un fel e bine că au băgat chestia asta cu fovul. Trebuia să o bage mai de mult, să fi gândit măcar din sezonul ăsta. Sincer, pe la... Când mai erau 50 de zile, sincer. Când voiau să bage ăștia, acum o săptămână sau două. Atunci trebuia să se gândească, mamă, cum se vede. După live mai joci sau te bagi la nani? Mă bag la nani. Băi, copile, eu sunt trezit de dimineață de la 6 cu dimineața în cap, ești nebun? Și eu de la 7:30. Așa, și... Mă duc la nani, băiatul. Mă duc, frate, la nani. Mă bag la un film. Îmi fac popcorn. Fac Nesquik cu lapte smarjana sau o ciocolată caldă. Da, film porno, așa, continuă. Nu, ok, nu, stai calm. Mamă, cum se vede mapa. Hai, Tilted, facem kill-uri multe. Auziți că e din Nexus, băiatul. Bă, stai. Bă, uite ce greu se mișcă mouse-ul, să mor eu. Da, știu. Uite la el, să mor eu. Deci că e futut în cur mouse. Golgota. Ai auzit? Ai auzit Nu. de Golgota? Nu. Dunărea aia Golgota? Uite, Sau apa Golgota? uite avionul aici. Ia. Da, am văzut. Răzvan, 1337. E din Nexus, băieți, e din Nexus. Nu face nicio Caterinca aici. Stai mă că spui raid. Cu ce, bă, tu cu 15... Gata, m-am omorât. Așa, heavy sniper. Nu știu să joc pe rezoluția asta, crede-mă. Uite-te la mine cum joc ce zic. Hai să stăm amândoi aici. Am bandat. Yellow. Uite-te, e mort. Ce e, Dă-i finish. Fă-i punctul. Bravo, de revive. Cu rezoluția asta să mor eu, știi cum trag? Lasă și bine armelele. Ia bandajele alea. Ia și cu niște... Unde sunt? Nu știu. Unde sunt bandaje? Aha. Păi eu abia că le văd, mă, pe rezoluția asta. Uite-te și tu la skin cum se vede. Uite-te la I acolo. Avem player? Uite-l! Stai că vin acum. Vin în casă, Ușor, sus. N-am nicio glanță. Hai sus, la acesta. M-a făcut pe aia de rezoluție. Uite-te. Hai că bați. Ia-te, mamă, să nu-mi ia finish. Nu! Haide, mă. Scuze, o Răzvane. Nu, nimic. Scuze, frate. Las că fac eu punctele dacă nu le faci. 217. Uite ușa asta. Uite la asta și vedi. Uite ce cur plata are skin-ul acum, să mor eu.
Păi nu vezi cum joc? Ai mă, te piși pe aia de rezoluție. Hai că e bună și asta, n-ai ce zice decât nimic. Să ne pun acum aici să nu mai putem să discutăm că am fost pringe, să jucăm așa pe jumătate de monitor. Mă, bă, că joc bine cu rezoluția asta, ce te tu de mine așa? Uiți, joc bine cu rezoluția asta. Mersi frumos de mod, mi-ai făcut noaptea fericită. Nu e frate nimic. Tu nu mai ai mă, pe echipa aia ta, ce l-ai tu? Nu mai am acum, că am decis să fac în laborat. N-ai frate, dacă tu ești activ și ești abonat chiar foarte, foarte bun de-al meu, apreciez, frate. Ce cât că faci tu la vară? Acum ce are? N-are, frate, că să-mi fac un... Da. La școală, am dele. Hai! Da, dar o să se ocupe și el cu mine de echipa. Cu norocul. Au jochile cu Cosma în echipă, că intră Cosma. Păi da, n-ai ca să facă și pe el popular. Ia, hai să-i bat pe ea. Să-ți arăt cine sunt eu pe 1920 pe 1080. Ia. Uite aici, fii ia uite. Primul hit îl dai pe lângă. Bă, vezi ăla cu ăla, cu ăla. Pe lângă. Ziceai că e pe lângă. Pe lângă, a. Ia, construiește cu rezoluția. Nu vezi cum fac înainturile, zici că sunt ultimul sclerozat, am sclerozat. Uite, să mor eu. Hai că trag. Păi cu rezoluția asta hai că trag așa, bine ai zis. Fii în 2 puncte să fac pe ăștia, mă. Fii atent cât e sniper. Nu mi-am luat așa. Hai că mă bag la să ne auzim mâine sau noaptea, mă. Fug ăștia de mine, mărlani. Te văzură că ești bun, mă. Taci, taci. Am văzut ai rebelion, ce dracu. Taci. Ia hai, mă, glanțe pe sniper. Bă, tu ai contul sezonul 2? Ia deci. Doamne! Ei? Ia punct! Dai! Nu merge să dau finish. Nu știu de ce. Mie nu merge... Aceleași punctele foc, să moară Jana. GG. Cred că mă duc la solo, bă. Cred că mă duc la solo, că aici scade 2 puncte și nu mai fac eu 225. Taci, mă, că faci cu mine, prieten. Hai, repet, 7 puncte. Câte puncte ai? 218. Da, hai să mai mergi și noi tilted. Hai, dă-mi, hai, tot din de. Atachi mele, scuze-o, dar joc cu Răzvan acum. Joc cu băiatul din NXS, cica. Mario, scuze-o, dar jocul ăsta. Bă, l-ai văzut pe soldatul?
Băi. Da, mă, ce vrei? L-ai văzut pe Hai, solatul tiltă-ți. cum arată? Nu. Nu tilte, mă. Hai, mă, tilte și taci. După meciul ăsta mă duc cu Mario. A? Mă duc mai joc cu Mario după meciul ăsta. Îți puncti. Doar nu vă calificați mâine. Bă, dar ia du-te, dracu. Ce faci aici, mă, Blestream? Dai tu, că să vezi tu. Bă, eu cu Mario. Băi, știi cine e mongrel cu Mitro? Ăia sunt pișați pe lângă noi, bă. Eu zic de acum, băiat. I-am auzit de voi. Ce bateți pe mongrel și Mitro. Băi, 7 miliarde 0, ești nebun. Amorojana. Când ne punem noi pe jucat, nu ne mai scoatem, băieți. Eu de acum o spun. Eu nu mă dau mare sau ceva, dar... Să nu mă duc pe aici, pe unde apucai. Amorojana, ce bun sunt. Și eu și... Una are gri, dacă vrei. Intenstic. Miniul, dacă vrei. Da, da. Bă, cum dropezi cu rezoluția asta să mor eu? Că mă taci și joc. Ajutor? Acum vin. Nocul nu? Mori. Bine, mă, paleto. A, mă, dă și mie SMG-ul ăla. Mersi. Gloanțe de shotgun ai? N-am, nici n-am shotgun eu. Ia-me. Ce bun sunt. Bă, dar cum văd utilizatorii ascunși? Pe YouTube. Că s-a băgat ăla și nu pot să-i dau în banul Mario. Player acolo? N-am shotgun. Nu pot să dau. Că și eu dau cu tactical la aia. Păi aici? Mergem la clean-up. La shotgun al pești. Câte bă dreaptă, mori, mor. Gata, gata? Aia era trapa noastră? Pump aici, pump verde. Da, multe. Să găsi și pumpa. Da, că mi se pare că e lemn în față, mult. Dacă nu știu. Player? Te-mi dau bandaje? Să ceva aici. Dau bandaje? Are hit. E sus de tot? Îl dau jos? Dă-l ca în glider. Nice. Mort. Nice. 4. Medkit aici la mine. Pump albastru la mine. Ia, vino, dă-ți medkit-ul. Bă, dar ce mari se văd armele în inventar din jos, în dreapta și ăștia. Da. Hello?
Salut. Player la mine. Vine acum. Un player cu glider, i-au auzit. Da, auzit și eu ceva cu glider. Hai că este hackuit. Da, am auzit. Eu auzi, au ceva pași? Uite la 11. Hai. Dar parcă mergem foarte încet. Eu, de la rezoluție, m-am piși pe ea. Mă, am player în spate? Unde? Cred că sunt pe munte, ia vezi. Hai. Cred că sunt aici pe munte, nu sunt pe munte. Nu. Cred. Îi auzi eu în spate. O dăm așa spre loot, că văd că stai. Hai da și eu auzi pe aici player. Or fi în casa asta playerul. Medkit acolo, îl iei tu? Da. Eu și cam 4-3 și acum joc 16 până 14 la fel. Păi hai, de unde plecăm? Nu știu, spre Loot Lake. Mă, cred că plecăm. Plec, sunt în casa asta. Eu zisei, naiba. În care? În asta de aici? Asta, da. Îi zisei, mă. Ce faci, dar nu știu unde. Mort. Bravo. Zisei că e cineva în casă. Ia dă și mie loot. Vino cu asta, că e loot. Sunt full materiale la tot. Stătea după ușă, mai dădui hit cu pump-ul și pe aia se merge. Haide, Lulic. Hai. Hai mă că facem puncte. Uite player cu rotobila în stânga. Stânga însemnând unde? 330 pe acolo? Bă, ce greu să mi... Uite-l aici! Unde? Ok. Ăsta era. Cred. Hai spre el. Fuge, mă, fuge. Rotobilă? Mai echipă nu mai am. Da. Uite, mai unul, uite-l. Cine bătrăși cu shotgun? O să o rebag iarăși din vară echipa. Să readaug, cum să-l spune. Hai plecăm cu elicopterul, ce zici? Eu nu vreau pe ăștia. Mai ușor, jos pe jos. J, L. Vezi că e drop în față. Uite player. Stai așa să des... Vezi că vin mulți player la drop, hai să mergem. Hai că tu te bași și să nu zici. Are hit, e low. Fuck, mai mulți. Am legendar aici. Fac, bă, dar de ce că nu vorbeai? Cobor jos, să vin. Nu pătași? Am dat finish. M-a rupt. Asta înseamnă. Peste o săptămână să îți donezi. Mersi mult. 48 de like-uri. Hai încă un like și... Am făcut și 50. Nu poți să joci pe 1920 pe 1020. Nu, e greu. Hai că mă duc mai joc cu Mario. Hai, salut. Hai să jucăm băiatul. Hai să ne pregătim. Ei, spare de pe 1900, mă jur. Și eu, ce crezi că sunt? Îmi dădui cu telefonul în colivă. Doamne,
Bă, aruncai în pat și Coliva o avea un pat. Să moară Jana. Băieți, încă 2 like-uri, băieți, acolo, băieți. Doamne. Haide-o, hai. Bă, 1 minut mai, așteaptă, doar 1 minut, atât. Gata, vă arăt. Că fac, mă întreb și eu puțin, mamă. Bă, da, ai văzut că pe live se vede mult mai streși decât pe... Da, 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 păi asta este și eu până acum, asta este și eu până acum. Pe live, dacă ar fi așa... Dar foarte sus. Da, bă, da. Dar se vede foarte... Băi, zici că nu e rezoluție, frate, asta. Da, dar ți minți că noi înainte nu știam numai cu asta. Da, bă, și ziceam că e cea mai bună rezoluție. Ziceam că și niciodată... Și marți. Și luni și marți. Uite, o să băgăm pe ăsta, că n-am mai jucat de mult, că e adevărat. Și mai închep să mai joc și cu... Mă joc Brawl Stars acum. A, bă, tu vino naiba și hai să jucăm. Nu știu că editam acum puțin. Cu ăsta. Și aici de ăsta, nice. Gen în jos să editez bine. Așa. Fac puțin pe step, în 2 minute am făcut-o. Pe ăsta. Deci pe ăsta. De fapt, noi luăm ceva mai roșu. Nu pe ăsta, parcă iasă prea mult în evidență. Ăsta să zicem că mai iasă puțin. Băiatul intră în evidență, da, și este neamă. Acum vino. Bă, dar să știi că nu e chiar atât de rău, dar doar că se vede așa puțin în sus. Mă, că e frumos. Zi, mersi, dracu, că ne jucăm jocul ăsta. Nu ca alții care săraci n-au calculatoare bune și... Eu am luat să de 50 de lei. Păi ce făcuși? Trebuia să cumpăr un cont de la un băiat, știi? Da. Și dă codul și zice că nu e valid și zice gata, am luat țeapă. Dar eu am luat acum, l-am luat pe 20 a 4-a și un PSF valid doar 60 de ore sau ceva de genul. Vreo 3 zile. Și am băgat 50 de lei degeaba. Puneți pentru mine Pickaxe Reaper. Hai că îmi pun. Ăsta, mă? Reaper-ul? Hai că-l pun, ia uite. Joci custom, nu mai joc custom-uri, scuze. Dacă vrei, abonează-te, fii atent, abonează-te. Mâine, după amiază, cred că o să fac un live cu niște custom-uri. Dacă nu sunt plecat. Că mâine cred că plec la un suc cu niște colegi, că e fost ziua unui coleg astăzi. Duminică ești mă pe afară. Văd, frate, hai la un fotbal așa frumos. Mersi mult pentru abonare Apple Power. Mersi, frate, te respect. Îți donez 5 euro pentru asta. La chiar nu. Băi, țin că un like. Ai vrea să-ți donezi așa puțin? Nu, frate, nu. Nu am nevoie de bani, stai calm. Vrei să-ți donezi, da? Nu. Încă un like, băi, să facem noi 50. Frumos, elegant, bine, tu să-și conezi. Ia, mă, ia, sunt curios cât făcut cu 16 pe 9. 78 secunde. 78 secunde, bro. Cu 16 pe 9, uite-te și tu. Și e bine? 0. Păi, eu făceam 7 și 20 pe full screen. E chiar ok. Mamă, cu ea. Haide. Mă prinde cu liva. Haide, lasă telefonul acum. Bă, mi-a mărit bunica, bă. Mersi de colivă. Condoleanță. Vreau să intru pe alte conturi să dau like. Vrei să intru pe alte conturi să dau like? Nu, frate. Frate, să fii tu activ. Da. Bă, dar tu vezi... Tu și contează să fii activ. Bă, frate, pe live se vede... Da, în parte te vezi doar tu, așa, parcă vezi? În parte zici că sunt ultimul martolog. Mamă, știi cu ce n-am mai jucat eu de mult? Uite câte skin-uri am așa, câte skin-uri am așa, mă jur. Da, ai de la de dai în jos, ia uite. Zici că ai 240 să moară Jana. Și Backbling-uri să moară... Bă, Backbling-uri au mai multe decât skin-uri, mă. Eu nu glumesc. Mamă, uite, știi cu ce jucam eu bine? Uite, așa jucam. Dar chiar și eu am mai multe Backbling-uri decât Backbling. Uite, așa jucam. Bullseye-ul, giftul de la mine, Gena. Frate. A dat cu telefonul în colivă, da. I never miss. Așa scrie. I never miss. I guess I have a miss. Got a boyfriend. 220. Oricum, din divizia așa să te califici. Serios? Păi dacă chiar mâine jucăm? Păi ia să vedem la cât e evenimentul. Să mă rog să mâine mă trezesc la 9 eu. Mâine nu pot să, nu cred că pot să joc. Păi de la cât e? În 20 de ore. 20 de ore cu 23, 20 cu 23, 20, 23, 20. Mâine și păi mâine. De la 7 la 10 seara.
Sau dimineața? În final, dar oricum nu cred că ne calificăm noi. Da, cam că ne făca cu 1000 de oameni. Da. Bă, dacă cu rezoluție stretch nu ne merge cu rezoluție de asta. Eu spun că a fost de la rezoluția stretch, că dădeam prea mult, dedicam prea mult. Doar pickaxe-ul văd acum eu. A, știu și eu pickaxe-ul ăla. Mamă, ce prost sunt. Eu doar pickaxe-ul Ia uite de ripără, mă. Uite, are Rone. Mă leg un telefon cu oliver, să moară de la așa până cum încolo. Un suporter, un telefon cu oliver, ești neabă. Am 200 și de suporter, mă mir. 3 puncte am luat mie. Mie 2. Nebunesc. A, eu am 240. Unde mergem? Happy? Hai, happy, da. Ok. Ca să joci mai bine, dă-ți HUD-ul mai mic. Ce HUD? Stai. Uite, HUD scale-ul ăsta. Eu mi-l dau la 0.40. Nu ne bai HUD altceva. E la setări și la rotița aia. Dai în jos puțin și scrie acolo HUD scale. La camera în display. Vezi că te duci jos de tot și nu cred că ajungi. Păi n-ajung deloc. Hai, ne oprim aici în stânga, în spate? Aici. Nu dau de HUD scale. Du-te acolo și mă duc aici. Aha, gata. Ala acestul. Am pam pe pic. Mă rup să. Ce? Mă rup să. Îmi dă pe la geam. Vine să-mi dea finish. Și am și pam pe pic. Eu acum vin. Îți da finish? Nu, până acum. Acum vine. Îmi dă finish. Mamă, ești în casă, băgania și... Iubesc creeper-ul. Degeaba îl iubești. Eu nu iubesc jocul că... Bă, coaie, dar nici n-am să uit în direcție. Gata, tac. Ce să și faci?
să-ți bag eu un emo care sună Nu se auze, seriu. Crede-mă că ești youtuberul meu preferat. Nice, băiat. Frumos. Ia-o, frate. Vezi pe ăla? Ori veni, nu te auzi, știu că nu mă auzi. Salutare, Rone, salut, Junkie, salut. Asta chimea mea. Ce mi se încărcau mie, mă, texturile. Din cauza internetului, ca să știi. De-aia nu mergeam. Eu acum, dacă mă uit puțin, eu am acum, stau pe 150 de lei, 140. Procesorii, slab, slăbuți. Vrei slab. Așa de glă... Păi dacă te vrea să-și procesorul slab, nu? Vezi. Mai viața. Nimic. Mai viața. Dacă nu repezi, te jur că vin acum și te... Gata, mă, că regi de asta cam. Băi, câte chile ai? Și-o-s gras. Și-o-s gras, crede-mă. Numai că nu se vede la mine. Ca să nu... Bușteag. Hai că sunt. Tricicle că trec televizorul în brațe să mă Rojana. Hai, fraiere, că am un coleg din clasă să moară Jana, are 35 de kg. Nu, stai că am sunt eu. E George, dacă știi. Sau 34 de kg are. Acum? Sunt ăla, Salvatore, El Salvador aici, mă. Stai că vine acum. Nu! Mai ține-te puțin, puțin. Puțin doar, că nu fugi. Fugi, bă! Da ce? Jucară meci? Vrea să-mi iau telefonul. Da, jucară meci? Da. Meci? Bă, când o să faci echipă, poți să intru în echipă. Dacă ai peste 300 de win-uri. A, buracătie, tata, uite ce... Mamă, cel mai tare asta, mă. Ia-te, mă, să moară Jana. Fii atent. Băieți, ce skin pun de aici? Repede, ce skin n-aveți voi? De ăsta, Blanao, de care vă place vouă. Puneți... Uite-te, Robi. O, îl primiți și ei? Mai am și eu două taiere pun la el. Du-te, bă. Bă, știu, hai să jucăm amândoi așa, bă. Ai cobalt ăsta, nu? Ăsta. Io, tine bunului, nu l-am. Uite, bagă ăsta, stai o secundă, că nu mai găsesc. Pune-se varianta albastră și cu backbling-ul de la ăla, de la... Ăla micuț albastru. Îl știi tu. Îl știu eu, păi știu. Ăla cu Ice Cube? Mamă, ce... Uite ce bine arată cu cap. Care micuț albastru? Eu cred că am las capul asta, mă jur. Ghid din gap, dar că la Ranger. Ranger îl folosesc. Bă, Ghid Diapu nu-mi place, mă, deloc. Ranger foarte îmi place. Numai de asta ia taci. Zi-mă de care? De Reinforced Backblaze. Reinforced, dă-i. Ce drecute ăla? E epic și e mic. De eu las capa, frate, eu îmi las capa că e genial, mă jur. Hai de rei. Păi nu știu de ce Reinforced de Range. E de la Cobalt. Ha. Păi da, bagă și tu pe ăla, nu? Nu, frate, joc cu capa. Păi joc și eu cu capă. Capă Fortnite. Capă Minecraft. Mai știi, bă, că skin-urile de... Ia că jocul ăsta, mă. Da, până și cu Minecraft. Aoleo, te joci și tu dacă ești. Și joc următorul meci cu Ghid Diapu. Ataki Special. Spaghetti Ataki. Cui, eu fac live de 4 ore, ești prost? Da, văzui. Ce șmecheri capa. Ce înseamnă să... Să ieși și să pleci de la școală? Bă, Mario. Gabi, uite-te. Gabi, uite-te la mine. Ia zi. Păi da, tu și... Hai că nu faci greu, foarte greu. Ai maneaua, n-am maneaua. Dă mod și mie. Modul se primește mai mult pe activitate. Ataki, dacă și mâine pe live-ul de mâine o să fie activ, o să primești tu mod.
Astăzi o să trebuiască să fac... Hai, salti, da? Da, bă, ne prinde bine. Vreau să joc cu tine, dar ție nu, așa e? Nu. Atachi, dacă mâine o să fii foarte activ, o să fii activ pe live și o să intri, îți promit eu că o să-ți dau moderator. Eu îți promit. Dacă nu-ți dau eu. Dacă nu-ți dau el, eu. Că mie îmi place de Atachi, că mă și eu... Am 300 de persoane, 327 pe live, să moară Jana. În primii raid. Am 327! Să-mi tacă în cursă răbale, 2 secunde. Să-mi strigă bala. Am 4 persoane să moară Jana. Am vendic legendar, dacă nu-mi pică pam sau ceva, eu mă sinucidez. 2 ceaguri și... Pistolete. Poți să iau ceagul? Da, că e așa, Pam, pe albastru. Doamne. Pam. Da. Muzica mie îmi place și așa, rezoluția asta. Da, mai e frumoasă, n-ai ce să. Chiar mă jur, eu acum chiar mă jur. Parcă e... Îmi place capa asta, la nebunie îmi place capa asta. Păi lasă, frate, păi nu o să mai jucăm streci. Lasă că o să ne învățăm așa și o să jucăm mai așa. Bă, dar Mițu e zeu, mă jur. Mițu e zeu, care 2009 are rezoluția asta 16 pe 9. Îmi place capa asta la nebunie. Nu mai las Venturion. Capă Minecraft. Dă-mă și mie, rebe, hai la Nani V, nu vin, eu sunt Drift și joc din sezon 3. 12 maxim. Player. Am treabă, mă. Aoleu, mă ruptă. Păi și pe mine mă rupe. M-am rupt. Da, eu încerc să vin la tine și tragi. Păi, e yellow, e alb, a lui e alb. Dar nu știu unde e, bro, că trag amândoi, asta mă enervează. Bă, n-am ce să fac, mă piși pe el, că n-ai material și trage la tine, n-ai ce să faci. Îmi e să-mi spar monitor să mănânc toată cu oliva. Nu mai gata, că acum... Cine e grăsuțul? Cine e grăsuțul meu? Eu zic, bă, cu ea faci poftă? Ce bun te duce. Numai că îmi șterg canalul de salueți. Yay! Am blocat Blockhart-ul. Știam cu Blockhart. Blockhart-ul cu ce capă ar veni? Cu capa... O, nenea! Prinse coriva pe pâine. Ce n-aveți băieți de aici? Ce pichis n-aveți de aici? Să jucăm cu ăla. Da, ești tu ready mâine? Hai, pa, Maria. Îți dau și o ready mâine? Păi dau pe mine dacă vrei tu. Așa. Uite, bam. Să mă arăt. Uite, zici că e sezonul 2 shop pe partea asta cu tracker-ul. Uite-te pe item shop. Și unde e tracker-ul zici că e sezon 2 shop. Fă și o slujbă, Meriu. Avem generator. Fă-i slujbă. Ce avem? Că avem generator. Să fac slujbă? Da. De preot, da? Da. Să-ți beau o gură. Îi mai strici pe telefon, bă, ești prost? Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi. Nu. Ascultă aici. Ia. Bine ești cuvântat, Doamne, ascultă pe... Mai bine decât tine când bea. Bine ești cuvântat, Doamne, ascultă-ne pe noi. Amin, Doamne ajută, Doamne ajută, Doamne miluiește. Moară. Uite-te, mă. Nu, Gabi, nu. Dacă ai să uite cum am... Hai, ăsta. Vrei mai contul ăla de fone din sezon 3? Nu. Trebuie să ajungem top 10. Intram cu Imogen în mici. Am un cont din sezonul de la Rin. Ce-mi dai dacă ți-l dau eu de PC? 2 euro. 2 euro. Ce plană că e? Băieți! Mă, stați can că am și eu mai multe voci. Gabi, să nu-ți faci niciodată iubită. Deci eu am avut fraiere.
Te stresează cu mesaje toată ziua. Nu poți să mă Coaie! Mi s-a luat curentul și îmi face... Îți veni curentul, Iobi? Îți veni curentul? La ora 3 noaptea, la 3 jumate, aud telefonul cum face... La 3 jumate noaptea, eu mor de somn, cu ăla rupt, curentul tras din priză să moară Jana. Și de-aia mesaj. Plecă curentul. Factura, ai plătit factura. Moară jageneta. Ia uite. Bă. Ia uite aici un big albastru. Îl iau eu. Big albastru. Big albastru? Am 2 biguri albastru. Am big albastru, să moară Jana. Am check-jack-ul, îl beau check-jack-ul. Îl beau. Beau check-jack-ul. Nu credeam. Cât ai dat pe PC? 40 de milioane. Bă, vreți un cont cu flos? Da, frate, vreau un cont și cu Black Knight dacă ai. Full acces, îi dau mări școala mea. Pup. Alt big. Familia bigurilor. Ai pump? Bigule. Nu. Nu. Vino că-ți dau eu big și tu-mi dai pump. Așa. Că unul are el. Tu vină și să-ți dau big-ul. Ia, bigule. Mama, abia că știu să edite, să moară Janeta. Da, eu am pentru tine. Pentru mine? Da. Mi-a făcut cadou de ziua mea. Nu ești tu fratele meu? Să-mi dea unul gratis. Ce vorbiți, mă, de conturi acolo? Cât ai dat pe el, bă, eu vreau atache, cât ai dat pe el și îți dau un scul OG. Hai să-mi dai unul gratis, dar cu... Mine, poți să ții, că țin eu 2 big. Da, arunc metro. Se joacă landing? Da, nu prea văd. Nu, îmi las medkit-ul. Nice. Spate 3. Ce-a făcut nenea? Ce-am făcut ani? L-a găsit una pe nepotul său, pe rudă de-a lui, dar nu știu că e rudă de-a lui. Am un tiroj la ea și zicea, a dus în casă, s-a făcut că nu-l vede și... Dar ce crezi, mă, nătărule, că nu te văd? Ce-am făcut? Ce-am făcut, Andy? Faci pe prost, dar ce-am făcut, Andy? Îl știu pe ăla cu ce am făcut, Anti. A fost și la ăia. A fost și la ea, mă. Mersi mult de abonare, Selvis Ismail. Dai lui Rebelion ăla cu scul OG, de-abia virus pro, mă, ești prost. Și tu, mulțumesc. Mă faci unul prost pe chat. Ce zici? Tu ce zici? Până mă ultra microscopic silicovolcanic onioză să mă arătă. Acum? Bravo. Nu știu să joc rezoluția asta. Unul low? Bravo. Dar ce am făcut, Antia? Hai că am lăsat motherfucker, aveți? Ai încă 6 miniuri aici? Nu, că așa, am multe miniuri. Da, bai. Îți dau un pic și tu și o miniuri. Blanțe de pampai? 43, da. Bineînțeles, da? Cica handicapat, l-am ascuns. Nu trebuia să-l ascuns. Trebuia să-i dai time-out. Poate nu-mi zicea mie. Da, bine, oricum eu fi zis aceeași chestie. Nu știu că i-ai dat time-out. Am și 6 miniuri.
Am 6 miniori, 3 pusărtine. Și deocamdată îmi țin glidere pentru mine. Până găsesc pusărtine și eu să mergem. Eu am full lemn, full fier. Da, e mișto să ai capă, e mișto. Și am șper. Uite, vină cu ea să vezi. Dar nu știu cum se vede din perspectivă așa. E blană. E blană capa, știi? Bă... E gen tryharder așa. Da, e puțin de tryharder. Să mă roadeți. Eu nu mai cola. Virus, dacă vii aici doar ca să vorbești pe limbajul tău de țărana afumat împuțit, te rog eu să te duci pe alte live-uri unde sunt țărani afumați împuțiți. Ăia unde să vinde porcul pe 3 lei în piața acolo la țărana voi. La măs acolo. Gata, l-am afișat. Trebuia să-l ascunzi. Iarăși. Un piși pe el. Să mă roade, să auzi la el. Să mă rog sudă ăla fătus copilul meu. Iar pampepic, eu nebunesc. Să mă arăt Janeta, dă-te că îl iau și pe ăla. Double pampepic. Nu lasă merge, o să mă arăt Jan. Hai, mă, ce ai? Am ce ai? Nu știu, frate, de ce intră pe live-uri? Vede că nu facem ceva bine, după cum... Da. Uite ce bag. Ce îmi bag? Aoleu, nici n-am pierd pe față. Căzui în ăla, în... Așa. Ai player? Vin acum. 28. Cred că vin. Da, vină aici. Păi iarăși să vin eu aici. Uite playerii. Primim mare... Uite, nu? Nu. Mamă, sunt 20 de squaduri aici. Cap 1, 48, nu mai are deloc shield. Bravo. Da, aia. Minus 5, minus 5, minus 5, minus 5. Dar că vin și alții, e rău. Knock 1, morți. Bravo. Mai sunt playeri? Nu, sunt low la mine ăștia 2, mă bat. Morți. Iei-te rochinator și mă joc eu cu ăla. Ok. Da, eu mă omor cu rochinator, mă. Da. Mario, mă switch. Da, bă, dar eu primul rochelancer, mă. Ia-l, mă. Ha, că le-am. Nu ești chiar atât de prost. Bă, Mario, mi-l sugi? Dacă ești la numărul 5? Nu. Ți-am dat-o, frere! Bă, mie să-l dau repede. Era un trep aici, dar parcă nu mai era. Câte puncte avem? Eu am 102... Mario, mi-l sugi? Mă sugi? De review ăștia sunt adversari. Mersi, Renone. Da, frate, e normal. Să rămân ale lănei. Trepai? Nu. Am trepuri. Hai, bine. Hai, plecăm cu launchpad-ul. Bă, player. Ai genul aici, ca să luăm și ăsta. De unde? Da, bine. Bine punctat. Avem player acolo. Mergem direct pe ei? Da. Că gen noi avem high ground, știi? Nice, eu îi dau jos. Fugi de acolo, fugi că îi dau jos. Da. Hai, băi, mai de dată. Păi ajută-mă și tu. În asta se mai ține. Gata. Unul și-l-a falling. Hai să mai ține în căcatul ăla. Gata. Hai că jucați și voi băieții. Parcă că au toți gliderele, că nebunesc. Morți. Nu? TTV, by the way. Păi unul murit de la asta. De asta legendar aici. Ce? Ce ăsta legendar? De la despre ce? Mamă, și-o găsi epic, mai bine.
Nu. Ai materiale? Hai lemn. Nu joci la checker sau ai full? Am 5. Eu big aici. Și mai 4. Big aici la vending machine. Ce? Nu înțeleg. Ai lemn? Fu pe la pe sus pe acolo lemn? Ai full? Nu. Cât ai? 200. Încă mai faci customer? Nu, nu mai fac customer. Sau mai mult eu farmesc. Păi unde? Ia-l tu înapoi, mă. Ia-l înapoi, mă. Ia-l Eu ca înapoi. să mai ieși și de ăștia. Uite, ai 3 de ăștia aici. Ce? Păi nu că am full tot în afară de... am tot... Mă, să faci full la viață. A, da, bine zis. Bine ai zis, bine ai punctat. Uite pe unul în aer, minus 22. Minus 22. Băi, un hit nu-i dau, mă jur, un hit nu-i Uite, dau. 2 minus 44. E sus, e sus. Aici, nu poți să bei jos. Uite-l. Aha, îl văd, îl văd. Are sniper? Încerc eu să-l pușez. Da, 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 da. E genul ăla nu mai are shield, a venit și a lui. Pe care, mă? Ăla plecă fără shield. A pleacă și ăsta, bă, uite ce oameni, bă. Și nu-i direct. Hai și noi direct, da, da, da. Și unul este mai... Dar cred că se duc din ăsta în ăsta. Sunt jigoși de ea. Lasă să se ducă, lasă, că la un moment dat tot o să se oprească, nu? Nu se mai duc, nu mai au unde să plece. Hai să mergem noi în zona, că vă zic că mai vine așa pleci și stai tu. Nu, mă, nu, că avem aici la 11. Uite, suntem, bă, ăla pe când copac aici. Nu, uite-l aici. Uite-l aici. Dau acolo racheta. A lui sigur zică. A, ba nu, aici e, acolo. A, era să le bag, mă zic. Era. Cur, unde să o bag? Da, a lui e aici, a lui e aici sus. Mă bag cu el lui. Nu mai snipe. Nu ca lui. Bravo, bravo. Să vii repede că mai sunt pierd pe aici. Vine acum. Bro. Uite-te și tu, bă. Nici măcar n-am auzit când veni alea alele. Eu auzi. Mă, ăla are PS. Ăștia joacă de pe PS, mă. GG. Nu înțeleg de ce ne bagă cu ăștia de pe PS, că noi suntem pe PC. Așa, deci am jurat odată simplistul, tot foraitul din cauza asta. Da, frate. Aia zic și eu, nrec. Ok, să dăm un cont gratis dacă mă ajutai și cu ceva și încă unul dau cont free. Atac stai că intru acum, yeah. 48 de like, urmă. Câte puncte am? 225. Hai mă că e bine, gata, le făcut eu. Ai 221, 223, am înțeles. Mai știu cum mă așa ca să le faci tu. Sau să joci la solo, bă, că scade un punct acolo. E mai bine pentru tine. Și joc și eu și Oricum să dăm divizia 6. Să fim divizia 6. Ia să vedem. Suntem 2 secunde, suntem calificați oare?